Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls, so Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh yes baby, boom, suntem live, seara de cripto, episodul 80 din sezonul 7, magie, vrăjitorie 2025, Daniel Niță la datorie, desigur sperăm să fie un an incredibil de bun pentru noi toți, pentru piețe, verde să fie pentru toată lumea, poate și pentru cei care se apucă acum de investi și desigur vom vorbi în acest live dacă anul 2025 este un an bun de început de investiții sau nu prea atât de bun. Desigur vom vorbi și despre piețe, vom vorbi și despre Bitcoin, vom vorbi și despre bursa americană, vom vorbi și despre aur, metale, vom vorbi despre tot și toate, despre Trump care vine pe 20, despre geopolitică un pic, să vedem ce se mai întâmplă în 2025 și multe altele, cum ar fi trenduri de piață pentru bursa
bursă, pentru cripto și pentru toate cele. După cum vedeți, energia este la maxim la început de an, nu? Sau nu este, deoarece ianuarie pare că ar trebui să fie o lună destul de plictisitoare. Începe greu, vine după ce am băgat în noi șorici, am băgat caltaboș, am băgat sarmale, toate astea. Începe un pic mai slow așa, dar măcar începe. Întotdeauna luna ianuarie a fost slow, dar din punctul meu de vedere după 15-20 nu o să mai fie atât de slow, chiar după 10. Probabil săptămâna viitoare ne vom desmorți un pic, având în vedere că avem primele date economice, avem șomajul și non-farm payrolls, în care piața probabil se va mișca un pic. Toată lumea în vacanță până luni marți. Luni marți vom vedea desigur mutările adevărate și pe bursa americană, desigur și pe cripto, dar și pe celelalte piețe, deoarece revin volumele. Până acum volume scăzute ca de fiecare dată, nu prea mai tranzacționează nimeni, toată lumea taie porcul pe unde apucă. Ați văzut că și până Liverpool, dacă v-ați uitat atent, erau români care tăiau porcul în fața casei. Deci oriunde mergem trebuie să se facă simțită prezența noastră că suntem români. La mulți ani pentru 2025 pentru toată comunitatea, sperăm să fie un an bun, un an în care să luăm roadele muncii de câțiva ani de acum încolo, care am făcut de prin 2020-2021, mulți dintre voi până undeva în 2025, posibil ca asta să fie anul în care roadele în sfârșit să se vadă, nu că nu s-au văzut până acum, dar poate un pic mai mult, deoarece am putea intra în etapa aia de piață un pic mai explozivă. Fie că ne uităm la bursa americană, fie că ne uităm la cripto, oricum mai dau, ar trebui să vezi o perioadă de genul ăla. Desigur, în acest live vorbim despre niște scenarii, desigur vom avea două scenarii importante pentru început de an, pentru final de an. Vedem în care ne poziționăm și care cred eu că ar putea fi scenariul mai realist pentru piețe. Ok, deci la asta ne referim. Desigur o să punem în balanță și ce se întâmplă în SUA, deoarece o să fie destul de important faptul că Donald Trump vine, Donald Trump fiind primul președinte din Statele Unite din istorie care este pro-Bitcoin și pro-cripto, deci n-am mai văzut asta până acum. Interesant de văzut ce se va întâmpla. Pleacă și Gary Gensler, care este șeful SEC. Ups, pare că a pornit aici telefonul, nu știu, cred că sunt ceva fantome pe aici, început de 2025. Ați văzut că am și postat o poză cu extraterestri deja și cred că și încărcau nava spațială să plece mai departe, o să vă arăt imediat. Dar revenind, desigur Trump e și el foarte, foarte important, n-am mai văzut asta până acum, n-am mai văzut criptomonedele având un cadru legal bun, sau măcar se preconizează că în 2025 vom vedea un cadru legal foarte, foarte bun pentru criptomonede, având în vedere că acest Donald Trump și toată administrația este pro-cripto, a zis că Donald Trump vrea să vadă Bitcoin și mai sus, și mai sus, și mai sus. Acum, desigur, mai este o parte din puzzle în ceea ce privește Bitcoin, este MicroStrategy și cu nebunul, între ghilimele, de Saylor, care cumpără la orice preț Bitcoin și a zis că nu o să vândă niciodată. Rămâne de văzut și vom analiza poate asta un pic mai târziu, să dacă Saylor va fi forțat la un moment dat să vândă sau nu. Eu zic că sunt șanse, dar nu acum. Vă voi explica imediat. Nu prea are cum să ducă fără să vândă, dacă, desigur, adopția Bitcoin nu devine într-un an de zile cât în 10, ceea ce e destul de improbabil. Probabil vom avea o bubuială la un moment dat, dar lucrurile posibil să ia o întorsătură un pic mai negativă, mai ales spre final de an, deoarece avem deja câțiva indicatori economici care ne spun asta, ne spun că am putea avea finalul de 2025 incendiar în piețe, incendiar. Clar că în mandatul lui Trump vor fi niște crash-uri destul de frumoase, nu am mai vorbit de Trump. El, când vine prima dată, desigur, primul lui gând e cum facem, să zicem, dolarul să nu mai fie atât de puternic. În momentul de față, DXY, ați văzut, și aici ne referim la indexul dolarului, undeva pe la 109. Prea mult. Când a venit atunci în 2016 a zis ceva similar. A zis, mamă, indexul dolarului prea sus, trebuie un pic să scadă, și ați văzut că a scăzut destul de mult în mandatul lui. În mandatul lui mă aștept ca indexul dolarului să scadă. Dacă nu o să scadă indexul dolarului, înseamnă că e mai fraier decât
cred, deoarece asta ar trebui să facă. Numărul 1, Trump, asta trebuie să facă, să scadă indexul dolarului, să scadă un pic dolarul, să zicem puterea dolarului, deoarece nu poate să fie competitiv în piața de comerț și nimeni în mare parte nu vrea neapărat un dolar atât de puternic. El trebuie să o lase mai moale cu hai că aceste țări care scapă de dolar, să zicem așa, le vom pune tarife și alte chestii, asta poate să le păstreze pentru a doua parte a anului, să nu înceapă așa, să înceapă cu dolarul un pic în jos și presiune pe Jerry, pe Jerome Powell, acolo trebuie să fie focul, la Jerry, dolarul în jos și presiunea la Jerry, presiunea la Jerome Powell, șeful Rezervei Federale, desigur poate să fie pusă în mai multe zone și imediat o să vă explic cum probabil o să facă administrația Trump să pună presiune pe acești Jerome Powell, deoarece dobânzile unde sunt ele în momentul de față nu e ceea ce vrea Trump pentru a avea acea economie de bubuială, acea piețe, acea creștere economică mare. Nu, cu aceste dobânzi și unde vrea să le ține Jerome Powell cu doar 2 tăieri micuțe în 2025, nu are cum să ajungă acolo. Deci Trump, dacă e băiat deștept, face chestia asta. Prima fază, lucrează la dolar, la DXY, să pice un pic, să cadă, să corecteze, să ducă cât de jos posibil. 2. Lucrează la Jerome Powell. Astea două chestii trebuie să le facă în primele 6 luni și a zice nimic altceva care să denatureze sau să neliniștească anumiți actori economici. Dacă le face pe astea două, eu zic că vedem o buială foarte, foarte mare. Dacă mai face și alte chestii, de exemplu dacă îl lasă pe domnul Elon Musk, care Elon are și idei bune și idei mai puțin bune. Ideile bune, îți dai seama că le vedeți peste tot. Tesla, vedeți rachete în spațiu, vedeți toate astea, alea mai puțin bune poate nu le vedeți, dar sunt. Dar când se întâmplă alea mai puțin bune la Elon, lucrurile denaturează rău de tot. Deci Trump trebuie să-l ține și pe Elon, care e un câine, de seama, mușcă, du-te, mușcă-l pe ăla, clar că e un câine pentru administrația Trump, nu? Și are și el pârghile lui, dar trebuie să-l țină să nu muște prea tare, că dacă mușcă prea tare intrăm în recesiune, nu trebuie să muște prea tare, trebuie să-l țină de zgardă pe Elon, asta trebuie să facă. Trebuie să lucreze la dolar, la indicele dolar să scadă și trebuie să lucreze desigur la partea de Jerome Powell, acolo, atât, nimic. Și vedem bubuiala, vedem blow-off-top-ul și vedem ce vine după. Desigur vom analiza și în acest live inflația, vom mai analiza și șomajul, deoarece este important, tot vom trece prin toate ca de fiecare dată în acest live. Acesta probabil peste 2 ore, din nou vă salut pe toți, nici n-am avut timp să mă uit la chat, dar imediat ajungem și acolo. Sunt entuziasmat pentru 2025, nu cred că o să fie doar vreme bună, cum a fost și în 2024, cred că vor fi momente destul de complicate pe alocuri, sper eu să fie în a doua parte, nu în prima parte și imediat discutăm despre acele scenarii pe care eu le gândesc, desigur punând în balanță tot ce se întâmplă în partea asta economică și în partea geopolitică, deoarece e foarte important. În numele meu Daniel Nență, poate sunteți privitor pentru prima dată aici pe acest canal, fac asta undeva de prin 2018 aici pe YouTube, vă puteți uita la mine pe canal dacă n-ați făcut asta deja. Pe ceilalți din comunitate vă salut și vă respect enorm. Hai să vedem cine este pe chat, cine este, bubuiți comentariile, știu că este ora 9 și 19 minute și când începe Daniel Nență să vorbească nu se știe unde ajunge și nu se știe dacă vorbește 2 ore fără să ajungă pe grafice, dar încercăm să nu. Bun. La mulți ani zice aici Constantin, te văd Constantin. Bun, te salută familia Soare, zice aici domnul Univers pe chat. Ciprian, bro, cea mai mare prostie, nu vând monedele X până nu atinge nivelul Y și când ajunge la Y nu vând până la Z. Vom vorbi și despre faptul că trebuie să vinzi la un moment dat. Acum, nu trebuie 100% dacă tu vrei să rămâi pe piețe pe termen lung și găsești acele instrumente în care tu vrei să pui 10 ani de acum încolo bani. Dacă ăla e planul tău, nu trebuie să vinzi, nu trebuie să te panichezi, tu trebuie doar să aduci bani, să-i bagi în piață și atât, până la pensie, ceva de genul ăsta. Dar pentru restul, desigur, va veni momentul în care ai vrea să vinzi și niciodată nu este suficient. Exact, niciodată nu este suficient. Știți foarte bine cu Bitcoin, eram aici eu de ceva timp, era $3.000, 4.000, vă puteți uita la primele mele videouri când Bitcoin era pe la 3.000, eu am intrat când Bitcoin era sub 1.000 sau spre zona respectivă. A mers, dar vorbim
vorbim doar perioada asta acum, când era pe la 50.000, toată mai crește Daniel, mai crește Bitcoin, uite, stă la 50.000, bursa 60.000, bursa americană face all-time high, peste all-time high, peste all-time high, și azi bă, 7 luni în care aveți posibilitatea să acumulați, ce vă plângeți atâta? Adică care-i plânsul, unde-i plânsul dacă tu crezi în chestia aia? Care-i plânsul? Pentru tine este o mare oportunitate, stă în lateral atât. Urcă Bitcoin, Daniel, n-am suficient Bitcoin, a urcat acum mai 100.000, dă-l naiba să mai stea un pic în lateral. Deci nu e bine nici așa, nu e bine când stă în lateral, nu e bine când scade, nu e bine când crește. De ce? Pentru că n-ai suficient. Acum probabil o să fie 2025, că ajungem și la ETH. Este oare anul ETH sau nu este oare anul ETH? Cui îi pasă? Pentru mine ETH va fi mult mai sus. Asta îmi pasă. În următorii ani ETH va fi mult mai sus. Ce înseamnă asta? Că aș vrea să acumulez cât pot până când se duce și mai sus și pe urmă nu mai văd graficul, cum l-am văzut la Bitcoin. Nu mai vedeam graficul. Era pe weekly, o cadră nu mai vedeai. Până ajunge acolo, e o oportunitate. La fel, când o să urce Ethereum, a stat în lateral mult timp, un an jumătate, nu conta. A stat mult în lateral. Bă, când o să urce ăsta, când o să înceapă să urce, la fel o să fie, a început să urce ETH, de ce n-am cumpărat, de ce n-am mai adăugat, de ce n-am mai făcut, uite, acum urcă, nu mai coboară, ce facem? Bă, eu zic că în câțiva ani de acum încolo, cum ne-am șocat la Bitcoin că scade la 100.000, o să ne șocăm la ETH că scade la 10.000. Scade la 10.000 ETH, o să fie un titlu pe care o să-l pun aici cel mai probabil pe YouTube. Probabilitate destul de mare pentru următorii ani. Poate cine știe, chiar anul ăsta. Timingul este foarte, foarte dificil. Vom vorbi. Eu cred că face anul ăsta all-time high ETH și va performa decent. Și eu zice chiar mai ales în a doua parte. E posibil să performeze și în 2026. ETH mai greu, dar când pleacă, pleacă. Când pleacă, cum pleacă super chat-urile de aici de pe canal și membrii pe canal. Avem aici un 50 de Niță membership de la Highlight, mersi. Much love, lăsați comentarii, rupeți-le în două, poate primiți membru. Avem aici pe cineva, Butacator, a dat Diamond Hands aici, welcome to the moon, să apreciez foarte, foarte tare că ai dat singur pe acest canal. Puteți face și voi asta, aveți și Patronul sus, undeva acolo, postez aproape zilnic în Patron și acolo găsiți și portofoliile mele, găsiți tot, 1 la 1, tot ce vreți voi, live trading, începem din nou de săptămâna viitoare, toate le găsiți acolo și rezultatele de până acum, desigur. Bun. Mai departe să înceapă bubuiala. Ianuarie începe slow, începe cu apă pe care o avem aici. Desigur începe cu flotări și pentru mine cu ceva exerciții, deoarece după perioada asta trebuie să dau jos. Și o să vă arăt imediat ce plănuiesc pentru ianuarie. Mai de fiecare dată. Ianuarie e o lună așa în care trebuie să tai anumite chestii, mai ales zahărul. Nu că aș bea prea mult zahăr, dar din alte chestii mai intră zahăr la mine în organism, ceea ce n-ar trebui atât de mult. Bun, zahărul trebuie să fie aici, dar nu trebuie să fie aici, adică pe burtă n-are ce căuta zahărul, de acolo trebuie să iasă. Bun, bun. Mai departe, la ce debit ai? Ești bun de radio. Știi cum erau aia la radio pe vremuri? Eram eu mic, aveam 5 ani, 6 ani, jucau astea. Erau Steaua, la balon, este momentul de față, Pițurcă, pasează, Lu Hagi, așa și aici. Bun, Robert, welcome to the moon. Încă 50 de ani să mergem la Highlight. Începem 2025, pare într-o forță mondială. Sper să vă dau din energia mea. Trebuie, dacă n-ați făcut asta deja până acum, 2025 este anul vostru, anul în care puteți, ok, face lucrurile pe care ați vrut să le faceți până acum, nu știu, de la investi mai mult, de a slăbi, de a orice, bă, 2025 să fiți un pic mai bun decât 2024 și eu cred că puteți și putem împreună aici pe partea de investiții să o scoatem bine la cap în 2025. Desigur vă promit că o să rămân aici cu voi până la final ca de fiecare dată. Bun. Robert, welcome to the moon, domnule Robert. Aici să înceapă bubuiala, să înceapă magia, să înceapă vrăjitoria. Sperăm așa să fie tot anul, știi? Adică cum a început live-ul ăsta acum, așa sperăm tot anul se desfășoară. Desigur nu se va desfășura așa. Vor mai fi momente un pic mai negative, un pic mai super pozitive, ca de fiecare dată ați văzut 2024. A fost roller coaster, a fost un pic. Începutul de an 2024 a fost foarte, foarte tare, ne-am dus Bitcoin la all-time
high, apoi din acel elan pe care l-am luat, acea magie pe care am văzut-o la începutul anului, ne-am dus în 7 luni de lateral în care spuneai întrebări despre viață. Oare se mai poate, mai crește, mai face, mai drege, mai merge în lateral încă 15 ani de acum încolo? Bun. Hai cu un like, comentate, much love, mersi. Dacă aveți butonul de like aici, putem duce live-ul ăsta, să duce rachetă în algoritm dacă apăsați butonul de like. Comentarii oricum sunt gârlă pe acest live pe care îl vedem acum. Go, zice One Guy. Uite, le citesc acum, le citesc pe fiecare în parte. Deja 20 de minute. Ce-i 20 de minute? 20 de minute într-un live de 15 ore. Bun. Ifi, te rog, este la $8.800 în bull, 2000 a fost 95 grame, merge măcar jumătate. Îl analizăm un pic mai târziu, vorbim și despre trenduri și despre analize imediat, se va păstra, super chat tău se va face. Bun, la analiza, dacă presupui că poate ajunge ETH și în bear market, stai să treacă bull-ul, ai răbdare, că încă n-am intrat în bear market ca să ne gândim la cât ajunge în bear market. Hai, vedem cât e în bull, să vedem cât e în bull. Clar, noi în bull market ne pregătim de bear, asta este clar. Ce înseamnă asta? Ce înseamnă că noi ne pregătim de bull market în bear, cum am făcut în trecut, nu cum am făcut în 2022-2023, desigur, și acum suntem în bull, cu toate că mulți ar zice că nu suntem în bull, pentru că n-au crescut altcoin-urile, care altcoin-urile întotdeauna cresc, sau mai mereu cresc spre ultima parte de bull market, în care cel mai probabil ne aflăm. Și vă zic imediat cum vedeți unde suntem în bull, unde suntem, la început, la final, la mijloc, imediat vă explic. Mulți dintre voi care sunteți vechi deja știți, probabil că am trecut de mijloc. Pe mulți îi sperie. Aoleu, am trecut de mijloc și nu mai vin gain-urile alea. Ce ne facem dacă nu mai vin gain-urile alea? Având în vedere că totuși sunt ceva creșteri în piață. Desigur nu 100x, 50, 20. Că mulți vin, bagă 1000, vor să facă 1.000.000. Ceea ce e greu. Și o să fie din ce în ce mai greu cu cât trec ciclurile de cripto. Deoarece piața o stabilizeze mai mult, o să crească mai mult și cu cât crește mai mult, cu atât e mai greu să o duci în sus. Da? În viitor. Bitcoin peste 1 trilion, probabil va fi și ETH peste 1 trilion. Cum îți dai seama? Păi, te uiți în trecut ca să-ți dai seama unde suntem în momentul de față. Păi, ce vă ziceam? Majoritatea are dreptate de 2 ori. 2 ori. De 2 ori. În rest, majoritatea greșește, ok? Cum vă dați seama că majoritatea e într-o direcție sau alta? Păi, vă uitați pe internet, vă uitați la mine la live-uri, vă uitați la alții, vă uitați pe Twitter, vă uitați și vedeți cum e majoritatea, ok? Fie prea bullish, fie prea bearish, fie jumate și vedea vorbim. În septembrie, majoritatea era bullish pentru finalul de an, corect? Era pentru Q4, bullish Q4, rupere. A avut dreptatea majoritatea? Ba, a avut. Q4 a fost bullish, așa este? Este. Înseamnă că majoritatea a avut dreptate. Când are majoritatea dreptate? În 2 cazuri. Care sunt alea? La jumatea unui bull market sau la jumatea unui bear market. În rest, nu are dreptate, deoarece la finalul unui bull market vor fi în continuare bull, adică Bitcoin se duce la 150.000, să zicem că se termină ciclul acolo, dar nu știi, se duce la 150.000, se termină ciclul acolo, majoritatea ce o să fie? Bullish, 200.000, 250.000, 300.000, 500.000, 1.000.000, 1.500.000, 2 milioane, știi că s-a strigat Bitcoin la 2 milioane, știi că acum auziți orice. Și vă zic imediat și despre aceste lucruri în ceea ce privește prețele financiare, când îi vezi pe toți că vin și dau cu aceste pronosticuri Bitcoin la 200.000, probabil ați auzit chiar de la Digi24, știu, m-a durut rău sufletul când am auzit de la Digi24, 2024, 100 cât o fi, Digi24 așa, dar am auzit de la ei că Bitcoin se duce la 200.000, am zis, Doamne, acum suntem în doar 2 teorii, fie n-ajunge acolo niciodată, fie să ducem mult mai sus de atât, deoarece îți dai seama că Digi24 cel mai probabil nu va avea dreptate. Dar revenind, majoritatea de plată 2 ori. În top nu va avea, vor fi bullish în continuare. În bottom când sunt bearish, nu toți, am fost aici în 2022 când Bitcoin era la 15.000. Ce striga majoritatea? 4.000, 3.000, venea capo, băga capo, nu cumpărați acum că merge mai jos, target-uri, nu știu ce. Majoritatea din nou n-a avut dreptate. Când a avut dreptate? Păi din nou majoritatea a avut dreptate când Bitcoin se ducea spre all-time high, nu? Atunci, în momentul ăla. Deci e destul de clar dacă e să extrapolăm un pic.
Am trecut de jumate. Am trecut de jumate. Deci am trecut de jumate. Știu că pentru mulți e sperie. Mamă, am trecut pe jumate. Ethereum n-a făcut all time high. Da, de obicei face în a doua parte. În a doua parte de bull. Suntem în a doua parte de bull. Iar 2025 probabil o să fie zona și sperăm. Sperăm deoarece noi am fost aici, ne-am făcut temele, am acumulat, am pus acolo cât am pus, cât am avut, cum am făcut, cum n-am făcut, am făcut. Am pus bani peste bani și am investit. 2025 ar trebui să fie anul de blow off top. Dacă nu dăm bară, rău administrația Trump la începutul anului și sperăm să nu. Eu cred că Trump nu va lăsa piețele să pice, chiar dacă ele vor avea un crash. Nu cred, va face orice. De ce? Imaginați-vă pe Trump. Trump, el cu cocoș. Vine cocoșul de Trump, pică piețele. Îți dai seama că zice, îl sune pe Jerry. Jerry, pică pe el ca în 2020. Jerry, pică piețele, ce facem? Taie dobânzile la zero. Du-le la infinit zero, la minus 1100% zero, adică să fie dobânzile. Însă că nu le va lăsa să pice, deoarece el asta a zis, vin eu, piețele, economie, forță. Dacă nu se întâmplă asta, ce? Se întâmplă mai departe. Să că își pierde încrederea, nu mai are niciun fel de încredere și tot așa. Și el devine un nimeni, știi, în mare parte. Deci nu va lăsa piețele să pice. Întrebare, poate să le țină? Nu cred că poate să le țină. E inevitabil un crash în mandatul lui. Dar ce face după este important. Și acum intrăm în scenarii. Scenariul cu probabilitatea mai mică pe care îl văd. Deci să fie clar, nu cred în el atât de mult. E că vom avea un crash în primele 6 luni. Adică în primele 6 luni intrăm în recesiune. Deci ăsta ar fi primul scenariu, să zicem așa, în care nu cred. Adică nu merg pe el. Dar trebuie să-l extrapolăm. Oameni de pe cea zic, bă, Daniel Niță este bullish și eu vreau să fiu bearish. Nu e niciun fel de problemă. E ok, poți fi cum vrei tu să-ți analizezi lucrurile, să vezi oamenii cum sunt pe chat, să vezi chestii și tu poți să te poziționezi cum vrei tu. Deci ar fi scenariu în care, nu știu, să repetăm un fel de COVID, da, o altă variantă, nu neapărat COVID, nu neapărat un virus. Cazul că acum este din nou COVID, ies toate astea, alte virusuri din China și nu știu ce. Cum vine Trump, bă, se întâmplă chestii, nu știu, adică vine Trump, să apropie Trump de buton de putere, hai să-l iau, știi, ca stăpânul Ionar. Bă, înainte să apropie și el să ia puterea, bă, se întâmplă aia, vine aia, face aia, adică se întâmplă chestii și se vor întâmpla în mandatul lui, ok? Și vorbim, se vor întâmpla, deoarece ăștia nu-i plac, știi? Globaliștii nu-i plac și globaliștii au și ei puterea lor de care poate să o exercite în diferite feluri și diferite manipulări și diferite chestii, ok? Pe care poate să le facă. Deci primul scenariu, criza economică primele 6 luni. În primele 6 luni vine un crash mare. E bullish sau nu e bullish dacă vine un crash mare? Și cum ar putea arăta acel crash mare într-o recesiune? Ar putea arăta în felul în care Jerome Powell ține dobânzile ridicate, inflația urcă, Jerome Powell ridică dobânzile în momentul când inflația urcă în primele 6 luni și atunci nasol. Cum ar putea să întâmple asta? Cu șomajul urcând. Deci șomajul și el la rândul lui urcând din ce? Elon Musk. Mulți nu înțeleg. Elon Musk o să fie un cățel pentru Trump. Cum poate să-l pune el cu botul pe labă pe Jerome? Păi taie din joburile guvernamentale. De ce asta șomaj atât de bine? De unde s-a adăugat acele locuri de muncă de fiecare dată? La fiecare citire ați văzut 200.000 de locuri de muncă, 250.000 de locuri de muncă. Dacă luați datele, multe dintre ele sunt joburi guvernamentale. Ei bine, dacă Elon ar tăia din joburile alea guvernamentale, șomajul ar trebui să urce și ar fi bine să se întâmple, cum zicea Iohannis, ar fi bine, dar dacă taie prea mult, face o imbalanță și mai mare, sare șomajul de 5 și gata, recesiunea s-a dus. Deci trebuie să o regleze bine. De ce trebuie să urce șomajul? Poate vă întrebați. Pentru că să-l forțeze pe Jerome să taie dobânda. E fină treaba, că altfel Jerome nu va tăia. El vede inflația rămâne la 2,5, 2,6, zice ok, nu mai tai, ianuarie oricum nu tai. Nu mai tai, lasă că mi-a plăcut așa, vine Trump, vreau să-i arăt cine-i șeful, i-am arătat deja în decembrie pisica neagră, vreau să-i mai arăt și acum pisica neagră, nu e niciun fel de problemă, da? Cum îl forțezi? Pun șomaj, du șomajul mai sus, vezi că nu se mai adaugă atât de multe locuri guvernament și atunci Jerome e drink, nu se mai adaugă, trebuie să tăiem dobânda. Dar dacă Elon devine un nebun și taie din tot și se întâmplă cumva șomajul să urce și mai sus, atunci forțezi singur ca prostul o recesiune în primele 6 luni sau inflația urcă pe neașteptate, nu știu, face ceva, pune de exemplu Trump, care ar trebui Trump să o lase mai ușor cu
cu partea asta de a pune acele taxe, cum se numesc, acele tarife, a zis că pune tarife Uniunii Europene, a zis că pune tarife Chine, a zis că pune, astea vor duce la inflație, ușor tată, ușor, nu asta vrei, ușor, lasă-o pe a doua, știi, lungă și pe a doua, lasă-o un pic mai târziu, lasă-o pe asta cu tarife, fă-o pe aia cu tăiere de taxe, aia foarte bună, taie taxele S&P-ul și cu Nasdaq-ul MUN, cum ar trebui să se întâmple, ok? Taie taxele, ține dolarul sub control și avem și tăieri de dobânzi, pun în presiune pe Jerome cu un șomaj în urcare, dar nu exagerat. Rachete, peste rachete. Dacă nu, intrăm în scenariul ăla în care vine recesiunea în primele 6 luni, în care, îți dai seama, vom vedea un crash pe S&P, pe Bitcoin, pe cripto, pe toate astea, dar și atunci nu e atât de rău pe cum pare. De ce? Păi în secunda 2 va da telefonul ăsta Trump oriunde, oricui îl dau afară pe Jerome, se ducă dobânzile la 0 și atunci ne-am întoarce din nou în anul 2020, în care din nou se vor printa bani, chiar dacă inflația va urca, deoarece trebuie să ții. Băncile nu pot da faliment, economia nu poate da faliment, trebuie să le ții în momentul ăla. Piețele nu poate să pice, că Trump nu poate să lasă să pice. Deci, dacă vine acel crash în primele 6 luni, tot mi se pare o oportunitate, ok? Nu văd o recesiune atât de extinsă, gen pe 4 ani, 5 ani. Dacă vine, probabil va fi un an, poate. Un an de recesiune, dar din nou remontada destul de rapid. Dar nu văd pe asta. Sincer, nu văd. O văd în care administrația Trump probabil va ști ce trebuie să facă în legătură cu dolarul, în legătură cu inflația, în legătură cu Jerome Powell, în legătură cu toate astea. Soft landing-ul posibil să fie pe masă în următoarele 6 luni și atunci scenariul pe care îl cred e cel de continuare a creșterii și formării unei bule mai mari, care nu e prea bună pe termen median lung, dar pe termen scurt median cât de cât, adică un an și un pic, este exact poate ce avem nevoie mulți dintre noi pentru a avea acele gainuri un pic mai mari. Nu? Corect. Bun. Deci, dacă vedem că lucrurile se stabilizează, vedem soft landing-ul, vedem inflația care rămâne sub 3,5, chiar dacă poate să aibă un bounce în prima parte, vedem șomajul care urcă ușor spre 4,5-4,6. Pun presiune pe Jerome Powell să taie dobânzile. Dacă vedem tăieri de dobânzi în următoarele luni, ar fi cadru perfect pentru bulă, pentru acel everything bubble, cu aurul la 3500, cu S&P-ul la 7000, cu Bitcoin la 120-150 de mii, cu Ethereum la all-time high 6000-8000. Ar fi scenariul pe care l-aș vedea, realist vorbind, nu imediat, adică nu să vezi rachete imediat, dar pe parcurs am putea ajunge în scenariul ăla și pe ăsta îl văd pentru 2025. Acum mai e și scenariul ăla în care Trump o dă de gard într-un fel sau altul, cu Elon care o dă de gard într-un fel sau altul, cu poate inflația și cu dezechilibrele care ajung fără Trump sau nimeni altcineva, care ajung la zi, deoarece avem dezechilibre și lag economic destul de mare și atunci nu mai ai ce să faci, nu mai ai cum să le ții. Ăla când vine e ca tsunami, bum, s-a dus, adică nu mai ai ce să faci. Bun. Acum, ce e important de menționat? 2025 pentru mine sper să fie anul de a vinde, nu de a investi. Ok? Că mulți mă întrebau, în ce ai investi? În ce ai investi? Daniel, în ce investești anul ăsta? Sincer, nu sunt atât de atras de a investi, nu știu, în S&P sau în cripto atât de mult sau în orice de genul ăsta cât de cât speculativ, deoarece cred că ușor ne îndreptăm spre o bulă care probabil se va sparge la un moment dat. Teoria mea că posibil să fie 2026 și nu 2025 anul ăla și nu văd o recesiune anul ăsta. Dacă Trump face lucrurile corect, taie taxele, nu bagă bățul în gard unde nu i arde oala, adică nu băga bățul în gard, nu-ți arde oala, că e nasol. Poate face o pace între Rusia și Ucraina, small wins până ajungi la unde vrei să ajungi și apoi să fii cocoș. Nu imediat, deoarece faci dezechilibre mari. Dacă încerci tu să faci anumite chestii, poți să faci dezechilibrele și mai mari pe termen scurt. Așa o să le faci oricum, că la printat oricum o să ajungă din nou. Dar sperăm să fie după primul an de mandat. Și merg pe scenariul ăsta în care probabil vom vedea continuarea spre o zonă de blow off top, iar 2025 o să fie anul de blow off top. Asta sper de la piețe, în care desigur nu voi investi, ci voi vinde. Acum, de ce cred asta? Deja avem semnale. TLT-ul, vă ziceam.
TLT-ul, o să ne uităm imediat la el. Vă ziceam că probabil va face dublu subsol înainte să facă racheta planetară pe care probabil o va face TLT-ul. TLT-ul e o chestie în care noi am mai vorbit aici de mulți ani de zile, e o chestie în care poți să te poziționezi în caz că tu crezi că vin vremuri nasoale. Când crezi că tu crezi că vin vremuri nasoale, TLT-ul este pentru tine, nu aurul. Mulți acum ați văzut la televizor, Bitcoin și aur pentru 2025. Păi asta vă sună bine, domnilor, noi suntem aici de atâta timp. Când începe poștașul cu cineva, cu ăla să vorbească despre Bitcoin și despre aur și despre toate astea, îți dai seama că it's too late. Este prea târziu când începe Digi24, când începe ăștia să vorbească. E prea târziu. Clar că pentru tine trebuie să fie anul în care să te gândești, ok, exit. Dacă vrei să te gândești să investești acum, tu fiind privitor pentru mine, zici, mamă, am auzit la Digi, am auzit la aur, Bitcoin, nu știu ce. Imaginați că Bitcoin a fost 69.000, s-a dus la 15.000, pe urmă în trecut a fost și mai jos, aurul a fost și el, a stat 10 ani în lateral, după ce a urcat și acum urcă spre 3.000, probabil 3.000 anul ăsta și ceva. Imaginați că tu poți să intri într-un top și se creează topurile astea. Ce înseamnă blow off top de fapt? Înseamnă faptul că ești într-o distribuție masivă a celor care desigur au investitorii mai așezați, mai corecți, care au avut răbdare ani de zile, în defavoarea celor care vor și acolo imediat, știi, să intre imediat acolo pe regiunea respectivă. Astea zone de distribuție a lichidității, ok? De asta se întâmplă. Doar ce trebuie să le faci pentru a putea distribui din zone superioare și asta se vede în orice ai tranzacționa, orice, nu doar Bitcoin, nu doar acțiuni, nu, orice, le vezi pe asta de fiecare dată, ok? Bun, acum că zice Digi24 că se duce la 200.000, eu deja am un deja vu. Care este deja vu-ul ăla? Păi hai să-l zic că sunt aici de ceva timp. În 2017, hai să doar vorbim de 2017, Bitcoin era undeva pe la 1.000-1.500 scam, s-a dus la 10.000, Bitcoin gata, se duce la 50.000. S-a dus desigur la 19.700, targeturile de atunci erau la 50.000 atunci în 2017 pentru BTC. S-a dus de la 19.700 de dolari în decembrie 2017 s-a dus la 3.000 de dolari pentru un BTC în 2018, un an mai târziu. Toată lumea scam, n-am pierdut banii, whatever, am aici, făceam video pe internet, nu, Bitcoin probabil nu se va opri aici și vorbeam despre toată treaba asta, despre cum vin aceste cicluri de piață și cum se întâmplă ele și cu psihologia oamenilor și cu tot. Ei bine, am stat până în 2020, Bitcoin am urcat în 3.000, s-a dus în 14.000, s-a dus înapoi cu COVID în martie 2020, s-a dus înapoi la 3.800, crezând că s-a terminat, toată lumea s-a terminat. Ethereum era și ea pe la sub 100 de dolari. Apropo, în momentul ăla, cu mulți care zic, mamă, ce mai face ETH? Păi ETH a fost sub 100 de dolari, a fost câțiva cenți, a fost câțiva dolari. Pentru cei care au răbdare este incredibil că ETH încă mai stă în lateral în regiunea asta de aici. Dar revenim la Bitcoin, ok? S-a dus la 50.000? Da, s-a dus. Dar când s-a dus la 50.000? În 2021. Deci 2017, 2021, 4 ani mai târziu, de-abia atunci am văzut Bitcoin la 50.000. Bun, când Bitcoin era la 50.000, care era targetul? Targetul era la 100.000 pentru un BTC. Eu zic la mediane, nu zic că erau unii nebuni care ceau 2 milioane, 5 milioane, că nu știu ce, balaji cu 1 milion, cu... Eu zic la median. La median, când Bitcoin se ducea în 2021, targetul era 100.000. A atins 100.000 Bitcoin în 2021? Nu. S-a oprit la 69.000, iar media din nou n-a mai avut dreptate, iar Bitcoin s-a dus la 15.000. Când era Bitcoin la 15.000, cri, toamnă gri. Când era Bitcoin la 3.000, cri, nimeni. Era Digi, marele crash, sau ProTV, sau whatever, n-am nimic cu nimeni. Ok? Bun, era marele crash pe criptomonede, nu își vor mai reveni niciodată și vă ziceam acum intră banii instituționale, ăia de la ProTV, nu își vor mai reveni, sau de la Digi, sau nu își vor mai reveni niciodată aceste criptomonede. În fine, un pic mai târziu Bitcoin a atins 100.000, dar în 2024, 2021, 2024, faceți voi scutea 3 ani. Acum,
Istoria se repetă. Pentru cei care zic că data asta este diferit, îmi pare rău, nu cred că nici data asta nu este diferit. Poate să meargă Bitcoin mai sus? Desigur că poate să meargă mai sus, pe termen scurt, pe termen median, se poate duce mai sus. Poate să atingă 200.000? Poate. Dacă atinge 200.000, nu se va opri acolo cel mai probabil și va dubla sau whatever, să duce mult mai sus. Dar teoria îți spune că probabilitatea e în defavoarea ta. Când cineva din media care n-au treabă, de ce nu veneau să zică, mamă cât de tare Bitcoin la 15.000, acum este momentul, sau când era la 3.000, acum este momentul, sau când era la 20.000, acum e momentul, sau când era la 25.000, acum este momentul, sau când era la 30.000, sau la 50.000, sau la 60.000. Cric, nu auzeai pe nimeni. A spart anul de la 100.000, gata mă să duce anul ăsta, să duce la 200. La fel și pe aur. N-ai auzit de aur nimic. 10 ani a stat în lateral aur. Vreo 10 ani a stat în lateral, n-a făcut nimic. Manipulat desigur de marile bănci și alți actori economici, nu mai contează. A făcut aurul, aurul, tată, aurul este de investit. Păi ce să investești, mă? Ce să investești în aur, ok? Sau chiar în Bitcoin la peste 100.000 dacă tu investești 100 de lei? Ce să faci? Păi bagi 100 de lei, stai peste 10 ani, ai 150 de lei. Sau 1000. Adică unde este oportunitatea? Oportunitatea a fost, da? Și va mai fi. A fost în 2022, a fost în 2023, a fost în 2020, a fost în 2018, 2019, a fost oportunitate. Bursa a crescut enorm de atunci, enorm. Bitcoin a crescut enorm de atunci, ok? Din perioada aia. Și alte criptomonede au crescut enorm. Solana a crescut și ea, $2, adică de la 10 cât era, s-a întors spre all-time high și multe all-time high. Nu zic că nu mai pot să poziționez acum niște intrări, dar acum poziționările le fac cu oamenii care înțeleg asta, înțeleg că ești spre un final de bull mai repede și ai trecut de jumate, decât acum hai să investim că ne-a zis nouă cineva că se duce să face să drege. Aia era 2022, când tu n-auzeai de asta, desigur, privitor nou, pentru că nu te aducea nimeni, nici tu nu voiai atunci, pică piețe, cui pasă că pică piețe. Păi atunci trebuia să-ți pese, în momentul ăla trebuia să-ți pese. Acum, oportunitatea ar fi să fii în primul scenariu. Aia mai fi oportunitatea celor noi. Bă, să fie din nou în primul scenariu, pe care nu-l cred, să vină un crash mare în primele 6 luni din an și din nou aia este o oportunitate mare pentru cei care vor să investească. Ar fi o oportunitate mare. De exemplu, nu știu, Ethereum s-ar duce la sub 2000. Wow, oportunitate. Sau, nu știu, Nvidia ar pica 50-60%. Wow, oportunitate. Ce să caut acum în Nvidia? Nvidia are 3 trilioane capitalizare. Cât face? 50 de trilioane? Poate face, dar în 10 ani sau în 15 ani. Nu acum. Acum e mult prea sus. Hype-ul de AI noi l-am văzut din trecut. Acum mulți vorbesc despre agenți de AI. Noi am vorbit acum 2 ani despre agenți de AI. Deja lucrurile, vezi, când ajunge partea asta la retail, ești spre ultima parte de FOMO, de intrat, toată lumea vrea să intre. De ce nu înclin? Acum mă întrebați realist, nu? De ce, dar să nu înclin spre primul scenariu cu crash direct? Având în vedere că ai zis că, uite, a zis Digi24 toate astea. Păi încă n-a ajuns mesajul, nici în SUA, n-a venit încă Trump, președintele cripto, toată lumea va vorbi de cripto. Eu, președinte cripto, ăla, președinte cripto, cripto. Bulă, ok? Bulă. De-abia atunci o crezi. Când vine Trump, o crezi. Deja a început o parte din ea un pic, dar de-abia atunci o crezi în nivelul ăla. Ethereum n-a făcut all-time high momentan. Altcoinurile încă n-au avut partea de raliu. Vă zic de pe acum, nu vor crește toate. Cei care zic că vor crește toate, nu știu, sunt poate cu capul în nor. Nu vor crește toate. Vor crește 30-40% din ele, restul nu vor crește sau vor crește mai puțin decât așteptarea, deoarece nu poate să facă toată lumea bani. Toate e posibil și e posibil să crească la unison. Foarte probabil, nu mai e și la 2017, dar cele importante probabil vor avea urcări destul de mari în perioada respectivă. Când se va întâmpla. Acum toate astea, îți dai seama, eu pot să greșesc, am mai zis, eu nu sunt ca aia pe care mai vedeți pe internet, vin la costum la 4AC, eu știu, 2025 va fi anul de crash, anul în care vom vedea cea mai mare recesiune din istorie și au zis asta 10 ani la rând și nu s-a întâmplat. Se întâmplă. Anul ăsta să zice, mamă, lovești, v-am zis eu după 10 ani. Nu-s genul ăla, noi avem probabilități aici, așa putem și portofoliile pe probabilități, pe profile de risc. Lăsăm bazmele alea cu mamă, băgăm acum că mi-a zis ăla că scot tot acum, că nu știu ce. Nu o să scot tot, eu scot pe parcurs, deja am început să vând de anul viitor o parte, am vândut Bitcoin la 103.000, cum v-am zis, 20% și voi mai vinde dacă crește, numai că vin pe parcurs. Bă, eu pot să greșesc. De asta, că mulți mă
întrebat, dacă tu consideri că se întâmplă asta, de ce nu retragi tot? Păi posibil să nu se întâmple. Posibil să o dau de baltă, posibil să vină, de exemplu, eu zic gata, 2025, da, vreau să ies. Ies de tot? Nu ies de tot, mai las un 20-30% acolo. De ce? Păi pot să greșesc. Vine bubuiala continuă, 2026, continuă 2027 și eu ce fac? Eu zic, mamă, am ieșit, acum vreau să reintru și posibil să cumpăr topul. Sau nu e mai bine să am și acolo ceva alocare în caz că bull market-ul continuă mai departe cât am crezut eu? Nu, e normal. Sau acum, de ce nu sunt 100% în piață? Păi dacă se întâmplă scenariul, ce fac? Rămân în izmene? Mă uit la ecran cum văd roșu, toată lumea, n-am și eu să n-am niciun ban să cumpăr în momentul ăla acel nimic, adică nimic, să fiu în izmene total, să n-am nimic, absolut nimic să cumpăr. Astea, ce auzi pe internet sunt basme, că știe cineva, domnule, exact momentul că acum 2025 face drege. Nu, poți să ai teorii, poți să ai anumit ansamblu macro, poți să le cumulezi pe toate, poți ca să ai, să zicem așa, o idee mai aproape de adevăr. Dar piața poate să facă ce vrea ea, poate să vină extraterestri, să zică, aoleu, uite extraterestri, de acum încolo folosiți doar apă, nu vă mai interesează, aveți nevoie de apă, totul plătim noi, totul dăm noi gratis. Spun energie, nu știu, și s-a terminat, să schimbă societatea, să face, sau alte chestii, nu știu, orice altceva, vine o recesiune foarte, foarte mare dintr-un Black Swan, vin atacuri cibernetice, vin alt război, n-ai cum să le prevezi, pe astea sunt și Black Swan-uri. Ok, dar în mare parte înclin spre zona aia, dacă Trump și administrația își face treaba bine și nu îi lovește vreun iceberg în primele 6 luni, ar trebui să fie ok, ar trebui să formăm bula, ar trebui să balonul ar trebui să umfle balonul, adică Trump ar trebui să umfle, ar trebui să-i dea la balon. Am zis câteva chestii care s-ar pupa perfect, numai că perfecțiune în piață pe mine mă sperie, adică să ai bluff top-ul, să vând o parte și apoi să mă poziționez în TLT. Desigur, TLT-ul e ceva în care în recesiune urcă. Okay? E cam printre singurele, mai desigur și alte commodities, cum ar fi grâu, cum ar fi porumb, astea urcă deoarece e panică, îți dai seama toată lumea, mâncare de bază, nu mâncare, grâu, porumb, toate, știi, adică alea de obicei. Aurul nu, aurul pică, uite-te la istorie, aurul nu este un hedge bun pentru o recesiune, nu va fi, nici Bitcoin nu este, nu va fi. Cel mai probabil, deoarece astea sunt asturi speculative. Mulți zic, n-am văzut, domnule, Bitcoin într-o recesiune. Bă, l-am văzut, tata, a fost în recesiune în 2020. Uitați-vă pe grafici atenți, eram în recesiune în 2020. Că a fost trăită scurt, deoarece a venit cu printatul, bam, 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 bam și a printat rachetă piețele, rachetă și inflația, că n-ai cum, lași dezechilibre de fiecare dată. Ok? În zona aia. Dar ce s-a întâmplat cu Bitcoin atunci? În 2020? A ținut? A făcut plus 50%? A făcut minus 50%. Ce a făcut aurul? Cădere. Ce a făcut în 2008 aurul? Cădere, adică pică. TLT-ul este chestia. Deci dacă tu ești privitor acum și zici, băi, eu cred că în 2025 vine recesiune, vreau să ne întrag din piețe, vreau să stau mai stabil, vreau să-mi balancez portofoliu, poate mulți trebuie aveți portofolii mai mari și sigur că aveți, adică fac 1 la 1 cu mulți dintre voi și am văzut că mai aveți anumite chestii pe acolo. Ok, dacă tu vrei să-ți balancezi în TLT, ăla urcă. TLT este un invers, ca să le explicăm simplu, a celor de la BlackRock, este un invers a dobânzilor pe 10 și 2, dacă e să le luăm așa. Da, nu, le zicem doar pe astea, 10 și 2, că sunt mai multe. Astea sunt cele mai importante, ok? Deci a acelor dobânzi, în mare parte, pe acele obligațiuni de stat. Deci, de exemplu, dacă pe 10 ani iei acum 4, pe 2 ani iei 4, clar, 4 și ceva, ai un dezechilibru acolo între cele două. În recesiunea asta pică. De ce? Oamenii se panichează și bagă în astea stat, deoarece acolo, știi, acolo zic e safe. Băgăm în bonds, bonds, se bagă rachetă în bonds. Toată lumea în bonds. Cu cât bagi mai mult, acela recompensă pe care o iei tu, 4%, se transformă în 3, se transformă în 2, se transformă în 1, doar ce e prea mult, știi, și nu mai poate, trebuie să scadă cât dă, trebuie să scadă, doar ce are prea mult, adică are prea mult, oamenii vin, dau, prea mult. Okay? Bun. E un inversa. Când astea scad, TLT-ul urcă. Ca să o explicăm simplu pentru toată lumea.
ca să o înțeleagă cel mai bine. Deci TLT-ul e primul instrument în care ai vrea să-l ai în vizor, poți prin, nu știu, eToro, ai jos eToro, cred că are și 3 din 212, nu mai țin minte, dar îl găsești pe ăsta, TLT-ul nu e ceva care, acest TLT nu e ceva ce nu găsești, ok? Nu e ceva ce nu găsești. Bun, deci TLT-ul, apoi ar mai fi grâu porumb, deci ăsta TLT-ul și hai să ne uităm un pic aici, mergem la primul grafic după 48 de minute, ceea ce e ceva, adică e ceva, hai să ne uităm la el, acest ETF, ia, unde e? Where is? Mergem aici la Treasury Bonds și ne uităm la TLT, care este un ETF pe bonds. Se poate vedea aici, iShares, desigur este BlackRock. Da, bun, ce vă ziceam, nu s-a atât de panicat când eram aici, țineți minte, eram în august, ăsta s-a dus aici, multă lume, Daniel, TLT, urcă recesiune. Nu v-am zis, istoria ne arată că nu așa face TLT-ul și nu așa se întâmplă recesiune. Dacă ne uităm în trecut aici pe TLT, rapid, putem să ne uităm în range-urile astea, uite, 2006, vezi? 2005-2006, a venit aici 2006-le top, în regiunea asta, dublu subsol în 2007 și apoi, bam, recesiunea. Uite ce s-a întâmplat în recesiune aici, opa, s-a dus din 82 până în 122, deci aici era în TLT, aveai 50% pe plus, n-aveai minus 70% pe piețe. Bun, mai departe, dacă ne mai uităm aici ce s-a întâmplat, 2019, similar, a venit aici 2015, a venit aici 2017, a venit aici cu un fake-out de o frumusețe rar văzută și asta e un fake-out foarte, foarte frumos aici, ok? O dată ce a urcat peste regiunea asta ți-a confirmat fake-out-ul și apoi 2019 deja, uite, deja de aici TLT-ul îți dădea semnalul că ceva e putred, a atins aici în septembrie 148 și apoi, buf, în martie a atins 179, în care piețele au luat o corecție masivă, toate astea era 173. Și dacă era aici din bottom, desigur nu o să prinzi niciodată bottom-ul exact pe TLT, e foarte, foarte complicat, avea 58% din nou. Deci ăsta de obicei crește un 50% din bottom, dacă e să o luăm așa pe zonele astea de incertitudine. Acum, da, uite, e un pic te sperie, știi, stai așa că am avut aici prima dată 2023, acum vrea dublu subsol, aici în 2025. În regiunea asta. Ce ar însemna asta dacă în 2025 și din punctul meu de vedere vom vedea aici probabil un dublu subsol în 82 și vom vedea pe urma asta. Unde va fi zona de sperietură? Păi undeva în 100, odată ce urcă pe 100, deja ai putea să vezi o problemă în ceea ce privește piețele, ok? Odată ce urcă în regiunea asta de aici. Cât ar fi 50% din bottom, dacă ne extrapolăm un pic, ar fi undeva 127, ar fi regiunile astea de aici, de sus pentru TLT. Dar eu zic că da, dacă e să ne uităm strict, eu zic că da, eu zic că probabil va veni aici în primă fază și e posibil recesiunea să vină în 2026 sau după vară, toamnă poate în regiunea. Dar desigur ținem sub observație aici TLT-ul, deoarece e un indicator foarte important care ne arată. Ăsta și desigur cu US10, US2. US10-le, în teoria mea pe US10, că probabil va mai încerca poate odată în 482 aici. Adică asta arată că încă ești într-o zonă speculativă a pieței și e bine. Poate cine știe va face 5 plus în mandatul lui Trump la început. E o șansă. Ce înseamnă asta? Înseamnă că nu este interes pentru obligațiunile guvernamentale în momentul de față, pentru că yield-ul este foarte, foarte scăzut aici, ok? În momentul de față ai un 4,6. E mult, adică e destul de mult. Dar poate să fie și mai sus, poate să fie range-urile astea, să facă un dublu top ăsta, în timp ce TLT-ul îți face un dublu subsol. Și ăsta ar fi cazul din punctul meu de vedere. În primul an al lui Trump să vedem regiunea asta de aici pe US10, la fel și pe USD să vedem remontada aici în nivelul ăsta, undeva spre 4752 și apoi să se întâmple manevra. Dacă ne mai uităm la un alt indicator, să mai uite multă lume la ăsta și din nou, de frate, când se întâmplă ceva aici imediat, gata, domne, vine recesiunea, că știm noi, știm noi. Când se inversează 10 cu 2, vine recesiunea, rupe. Nu e chiar așa, de multe ori ai avut aici inversiunea, poți să stai o lungă perioadă, cum ai stat și în trecut. Dacă ne uităm să mergem pe weekly. Poți stai o lungă perioadă, să luăm cazurile din trecut, nu? Că trecutul ne poate arăta câte ceva, nu înseamnă că se desfășoară neapărat la fel. Nu să luăm .com bubble-ul de aici, mulți auziți acum suntem în 2000 sau în 2007 sau în 1999.
nu poți să le privezi pe astea cu un realism prea mare, pentru că lucrurile se schimbă. Clar că la un moment dat se va repeta ceva din chestia aia, dar nu poți să compari 2000 cu 2024, altă tehnologie, alte chestii, sau 2008 cu 2024, doar ce băncile au mai înțeles și ele anumite chestii pe parcurs. Știi cum e? Când te lovești cu capul de zi de mai multe ori, zici, stai că mai m-am lovit cu capul de zi, dar acum o iau pe ușă, știi? Adică, și nu poți să te uiți în același fel. Creșterea economică, inteligența artificială, toate astea, toate aceste tehnologii noi pun umărul la continuarea unui raliu mai mult decât la corecția aia foarte, foarte mare. Dar, revenind aici, revenind aici la US2, nu la US2, la inversiunea între US2 și US10, cazul 2000 ai avut aici în 2000, de-abia aici în 2001 a început o recesiune, de-abia aici în regiunea asta. Ăsta de obicei trebuie să urce peste anumite niveluri ca să poți să zici ok, e un pic stresat. La fel și aici dacă ne uităm, ai avut 2006 inversiune, ai avut aici 2006, a fost recesiune aici? Nu. Nouă recesiune, NEMA, nimic. Aici era mare, inclusiv în România, să lua credit cu buletinul aici, în regiunea asta. 2006-2007 era, zici că era lapte și miere. A venit apoi din nou inversiunea, avem recesiune aici? Nu, n-a venit nici aici. 2006 iunie, asta are bun. A venit aici în aprilie 2007? N-a venit și în aprilie 2007, ne-am întors aici, am urcat un pic peste, la fel ca ei, n-a venit. Unde a venit? Păi, odată ce am urcat de-abia aici, spre regiunile astea superioare, aici eram în 2007, de-abia aici puteai să te gândești, ok, știi ceva, recesiunea e pe vine, tată. E pe vine, aici puteai să te gândești, ok, e pe vine, 2007, 2008, regiunea asta, e pe vine, adică vine, rupe. Acum, fast forward, astea sunt doar două cazuri, mai sunt și aici câteva în 89, am mai avut o mică recesiune aici, poți să vezi, același lucru, a durat un pic vreun an și ceva. Acum, uitându-te aici, ce zici? Ok, am avut inversiune aici, în iunie 2022, cam cea mai de durată din istorie, momentan până 2024, ai avut prima ieșire de aici din zona asta, e recesiune aici, nu știu, vă întreb. N-ai încă un șans, trebuie să-l vezi măcar trebuie să vezi să urce în 1034 sau să urce peste nivelurile astea de aici, de sus, undeva în 106. Atunci te poți gândi că da, vine, nu neapărat că vine imediat, dar vine în câteva luni de zile mai la distanță. Ăsta real poate să facă asta, nu știu, poate să meargă aici și apoi să mai facă asta odată până în 2026-2027, deci de-abia apoi să vină recesiunea. Adică eu nu înghit pe ăștia care zic, am văzut inversiunea, vine, adică vine recesiunea, sigur, știm noi, am scris acolo, am dat decret, știi, CCR-ul, numai CCR-ul ar putea până decret să aducă recesiunea, dar în rest nu. Bun, dacă Trump taie taxele din nou, poate să prelungească această creștere. Și a zis că le va tăia de la companii. Sunt prea mari taxele. E bine. Europa ce face? Europa face invers. Și mai mari taxe, și mai mare reglementare, și mai mare strângerea curelei. Până când? Până când câștigă naționaliștii în Italia, câștigă naționaliștii în Germania, câștigă naționaliștii în România, câștigă naționaliștii în Polonia. Până când? Păi, de asta. Adică cu cât strângi cureaua, cu atât oamenii vrem altceva, tata. Adică vrem altceva. Nu mai... Lasă-ne, că eu fac. Cine afacere să fac în statul meu 60%? Adică ce să mai fac? Când vine la fiecare control, la micuța, cu orice, trebuie să mă duc cu un dita mai nu știu ce, să fac atât să ajung până aici la documente de care am nevoie. Ce e asta? Adică omori orice, adică orice chestie pe care omul gândește și el, orice omori din start. Europa va continua pe asta, că momentan nu există o reformă momentan în Europa, dar va veni cum au venit toate, cu forța. A venit cu forța, va veni rapid și va veni nasol. Așa vine de obicei pe continentul ăsta bătrân, dacă în lumea și pământul. De asta a fost și război, da, s-au făcut schimb. Nouă ne plac asta, ne place să mergem așa, să stăm până la os, știi cum e, te doare măseaua. Lasă-mă că mă doare și mâine, mă doare și poi mâine, las că mai mă doare, o țin până când doare și ajunge la nerv, știi? Și atunci trebuie scoasă. Bun, mai departe, cum sunteți chat? Sunteți bine? 57 de minute, sunteți bine? Cred că s-a dat informație ceva aici în 57 de minute, este sau? Bun. Mai departe. Bun. Ce mai vedem aici? Ce am ratat?
Ce va face TIA? Crezi că este realist să atingă 30? Am prețul mediu 7. Eu cred că poate. Și la TIA la fel. Stă la 5, stă la 5, până când te enervează, pe urmă urcă, n-ai suficient. TIA. Cum n-ai avut suficientă Solana? Cum n-ai avut suficient Bitcoin? Cum n-ai avut suficient? Cum n-ai avut suficient? Mulți cumpără odată și încep să plângă. Cumpăr acum TIA la 10 sau 15 și mă plâng 7 luni. Știi cum e? Eu vreau să cumpăr să mă plâng. Aia, cumpăr o dată de toți banii pe care i-am, că așa știu eu că să fac investițiile. Cumpăr că toți banii în TIA, în Celestia, care e ceva super speculativ. Nu-mi pasă, eu doar mă uit la gain-uri, cât poate să fie ele de mari. Nu mă uit că poate să stea un an în lateral. Aia lasă, că văd eu, mă plâng dacă stă în lateral, încep să mă plâng. Cel mai bine, fă-ți plan, reacumulează, după cum ai văzut, îți va da o până la un moment dat să iei și ceva profit, la un moment dat, după ce acumulezi o parte. Că nu-i profitul pe care îl dorești, știi asta ce e și ea, adică poate să facă 20, 30, 50, 100 sau poate să facă 15, 20 de dolari și apoi să nu mai facă. Okay? De asta să te gândești la un singur punct 30, cum ai zis tu aici, nu mi se pare relevant. Gândește-te cât ai acumulat, gândește-te cât ai în TIA procentual, gândește-te cât vrei să rămâi în TIA procentual și când crește, începe să dai exit. De exemplu, SUI. Am luat SUI la media 70 de cenți sau ceva undeva pe acolo. Țin până la 10, se poate duce, dar țin până la 10 exact? Nu. Deja am executat 20%, cred, 20 sau 30, ceva undeva pe acolo din SUI. Dacă ajunge la 10, mai vând, nu e niciun fel de problemă. E pentru mulți, păi dacă vând acum duce mai sus, iau mai puțin, fac mai puțin și nu o să mai vândă niciodată. La fel ca la și cumpărare. Păi ce-ți cumpăr acum? Se duce mai jos. 15.000 Bitcoin nu e, la ASC, se duce la 10, se duce la 5, cumpăr eu acolo, știi, la ASC, știu, acolo. Poate să duce la 20, prea sus acum, nu mai cumpăr, știi, adică asta e, planul, echilibru, câștigă. Dacă vrei să o dai pe loto, pe bingo, pe toate astea, stai mai greu. Poți să o faci, dacă o mică parte din portofoliu. Nu poți să te axezi pe TIA toți banii că faci. Bagi în TIA, vii în fiecare săptămână, tu la TIA, stă la 5 dolari, la încă o săptămână, încă o lună, încă 2, încă 5, încă 6 și tu la TIA, cum stă încă la 5 dolari. 5, 4, 7, 9, 5, 4, 7, 9 și la un moment dat va urca, dar tu în loc să acumulezi, să zicem, sume mici, că mulți zic, mamă, cu sume mici nu poți faci bani. Stat Bitcoin lateral 7 luni, a stat un an, 2, am avut bear market de 2 ani. Poți. De asta zic, nu te arunca cu o sumă, să zicem așa, poate nu ți-o permiți, fă-ți echilibru în partea asta, echilibru întotdeauna câștigă. Că mulți zic, gata, vin, bag $1.000 în altcoinuri, bubuială. Dar da, poate să vină bubuiala după 4 ani. Poate să vină o dată la 4 ani bubuiala. Adică o dată la 4 ani în care tu dacă bagi doar $1.000 și îți iei ceva care deja au crescuse, când o să crească poate să facă 3, 4, 5x și o zici, nu e suficient. Cu toate că e destul de suficient. Bun, aia e gândirea. Salut! La tot om bun, poftă bună la informații și la apă și flotări. Trebuie să mai bagați încă 20. Zicea lumea, 50 de flotări pe zi puține. Ia. Hai să ne uităm un pic aici, mai facem un pic, ne detașăm un pic de subiect, dar cred că până acum ați văzut bine, da? Vorbești despre Trump și despre inflație și despre toate cele imediat, o să le luăm la rând lucrurile, dar în mare parte asta, ca și în poziționare, încă sunt în piață, mă întreabă lumea dacă mai investesc. Nu. Mi-am făcut investițiile, nu trebuie să investesc constant, mi-am făcut investițiile deja, le am și început să dau exit, nu înseamnă neapărat că trebuie să bag banii înapoi, nu. Dacă piața îmi va da oportunitatea să bag banii înapoi, foarte bine, dacă nu, tot pe retragere, până ajung la 70% out. Și atunci vedem ce se întâmplă. La pe retragere. Dacă piața nu-mi zice altceva decât ok, stă stabilă, urcă, păi eu aștept, adică nu e niciun fel de problemă. Așteptarea din nou este o chestie pe care mulți nu au. A zice peste 80%, poate mai mult. N-au răbdare. Nu există răbdare. Există cumpăr acum să devin bogat și dacă nu se întâmplă să devii bogat într-un an, 2, s-a terminat, adică pentru tine. Nu mai se poate. Nu mai poți face. Cazul concret de TH, cumperi la 1500, la 1000. Mulți sunt nemulțumiți care au cumpărat la 1000. Mamă, e 3600. Păi e bine că e 3600, adică e 3x din 1000 sau dacă 1500, 2 e bine. Adică e bine. Ce ai fi vrut? Adică ai fi vrut Ethereum de la 3000 să ducă în 50.000 sau... Adică când cumperi ETH, ești cu un risc mai scăzut, ești cu un risc mai median, știi că va rămâne aici. Când cumperi TIA, de exemplu, ești cu un risc mai ridicat, zici,
Ok, 1000, fie face tia din 5 și 10 dolari, fie face 50, 100, fie nu face. Aia e, dar riscul e mai mare să nu facă decât ETH să ajungă la 10.000, de exemplu, într-un an, 2, 3. Răbdarea e importantă și ea și mulți nu au. Fix asta. Investesc să plictisesc, bag 1000, pleacă, se întoarcă peste 7 luni, la același preț. Da. În loc că asta 7 luni să-și aloce o mică parte, să tot investească în chestia respectivă. Mulți nu-și înțeleg riscul. Bagă odată și zic gata, mă, acum facem. Și bagă 10.000 toți banii pe care ia. Deci gata, nu-și înțeleg riscul. Adică riscul lor, mulți nu se pupă riscul din portofoliu cu riscul lor. Când îi întrebă mulți, ok, ia uite la portofoliul ăsta, ce crezi? Riscul tău, care e pe portofoliul ăsta? Păi e ridicat. Și zic, ok, dar riscul tău care e dacă nu te-ai mai uitat la portofoliul ăsta? Păi e median. Ok, nu se pupă. Și când nu se pupă e nasol, deoarece nu se întâmplă, poți să ai momente când se întâmplă, știi? Adică ești un risc mai median, faci un portofoliu mai ridicat, intri în bull, crește, zici, aoleo, ce bun sunt. Și apoi ce se întâmplă mai departe? Ce crezi că se întâmplă mai departe? Când nu-ți înțelegi riscul, profilul de risc și ce poți să investești și când te întinzi prea mult, ce crezi că se întâmplă? Nu se întâmplă lucruri bune. Zic de pe acum. Echilibru contează. Nu înseamnă echilibru să nu investești sau să nu-ți asumi risc. Contează să-ți asumi și risc, să și investești, dar nu chestiile pe care n-ar trebui să le faci. Bun, deci revenim la flotări. Hai să ne uităm aici. 50 de flotări pe zi, zicea, e puțin, eu fac 50 într-o serie, zicea un tip pe Twitter. Fac 50 într-o serie și eu fac 50 într-o serie, dar pe urmă nu știu dacă mai fac a doua serie. Nu știu, asta zic, poate o fac, dar a doua zi mai ridic mouse-ul? Asta zic, nici voi nu vreți să fac eu atât. Adică nici voi nu vreți să fac 50 de flotări în serie. Bun, hai să ne uităm un pic aici la mine pe Twitter. Bun, Tia, confirm indicate de ce Cătălin. Da, e ok. Dacă ați trecut în perioadele astea, am mai trecut și eu la începuturile mele. Adică nu e nimic. Important e să treci peste. Hello, mister, mi-a fost dor de live-uri, zice Vivre. Nu-i așa? Nu-i așa? E ce trebuie, zic, Vivre. E ce trebuie. Bun. Hai să mergem aici să vedem. Hai să mergem aici să vedem unde era și mergem și la partea de ce cred despre inflație, șomaj, Trump și toate cele le reluăm imediat. Bun. Asta așa, am zis luna ianuarie, îți dăm un zoom, printre cele, dacă nu mai e cea mai plictisitoare lună din an, corect. Ce fac de obicei în ianuarie pentru a intra în formă sau menține mental concentrat, deoarece și asta este greu câteodată. O mai zic încă o chestie, dar un pic mai târziu. Am zis așa, fasting 14-18 ore. Din nou, asta merge pentru mine, nu trebuie să o repetați voi. Sunt persoane cu anumite probleme medicale care nu o să poată să facă asta. De exemplu, dacă, nu știu, aveți diabet sau alte chestii, greu să faceți asta. Bun, fasting 14-18 ore. Deci am zis între, deoarece mai sunt zile care nu pot să țin neapărat 18. Dar ce înseamnă asta? Nu știu, să mănânci la 8 și apoi să mănânci la 2 sau la 1 sau la 12 a doua zi, adică să treci peste micul dejun, cu toate că e împărțită comunitatea. Mulți ar zice, bă, micul dejun cea mai importantă masă a zilei, alții ar zice că nu e neapărat așa, depinde fiecare de organismul fiecăruia și cum reacționează la chestii. Bun. În 50 de flotări am zis aici, 6 din 7, acum nu știu dacă o să fac 7 din 7, rămâne de văzut, de obicei 30 dimineața și 20 după amiază. De ce în serii de 10? Pentru că vreau să fac măcar 2-3 serii odată, adică 2-3 serii odată, nu doar odată, să fie mușchii un pic mai ok. De ce flotări? Pentru că îți încordează abdomenul, pentru că mușchii de aici, pentru că spatele, pentru că fesierii, pentru că picioarele dacă le faci corect, piept, adică toate îți lucrează bine. Nu e neapărat cel mai complex exercițiu pentru tot corpul. Da, e unul decent, a zice. Bun. Deci aici, multă lume, 50 de flotări. Ia, fă tu 50 de flotări. Mulți zic că e ușor să faci în fiecare zi 50 de flotări. Nu e. Nu e ușor să faci 50 de flotări în fiecare zi. Cu toată mai mulți, cu toată nu mai poți, cu toată nu mai ai chef. De asta zic că nu e ușor să le faci. Încercați și voi. Bun. Apă, mai ales dimineața, 2-3 pahare bag dimineața. Cafea, aici nu trebuie neapărat să bezi, da, eu sunt băutor de cafea și nu o să pot fără cafea. De obicei beau flat white, asta că mă duc în oraș, de obicei mă duc și vă zic de ce. Fără zahăr, cu orice lapte în afară de cel normal, te prefera migdale, aici poți să pui și lapte normal, nu e niciun fel de problemă.
Dar pentru mine mă ajută și mai mult să fiu mult mai ok și la stomac și la alte chestii fără să fie lapte de vacă. Okay? Laptele de vacă pentru bărbați nu e chiar grozav să-l bei în cantități zilnice. Bun, vitamine aici, de preferat nu pastile, dar și pastile ok. Zinc, aici lichid am zis, zinc, de ce zilnic astea, ok, ghimbir, asta am văzut probabil câteodată că mai au shoturi de ghimbir, asta te ține foarte, foarte bine pe imunitate, bine, maxim totuși 2 ori pe săptămână shoturile de ghimbir normale, adică fără portocală, fără nimic în ele, alea normale care te ard, ok, maxim de 2 ori, doar ce pe urmă îți fac alte probleme, ghimbirul îți face alte probleme și n-ai vrea. Am zis că exclud alcoolul, dacă pot, dacă face EDRM all-time high, da, improbabil în ianuarie să facă, nu? Ok, orice băutură acidulată sau cu zahăr, deci orice cu zahăr, pa. După fasting mănânc avocado, ou, iaurt, la orice masă, dacă am legume încep cu ele prima dată. Deci, de ce e important să încep cu legumele? Pentru că îți scade insulina din sânge, spike-urile de insulină. Fiecare om are spike-uri de insulină, de exemplu dacă bei o cola cu zahăr, ai spike de insulină care îl ține o perioadă mai lungă, adică nu e, îți rămâne sus. Și de ce e important vă zic imediat. Ci rămâne spike-ul de insulină stă sus. De tot o perioadă. În tot timpul ăla ți se consumă energie, nu din grăsime, din păcate. Și da, apoi pe tine foarte, foarte mult. Consum din alte surse care apoi se stochează. Ți le stochează în grăsime, ok? Când este ridicat. Deci sigur poate să aibă și alte probleme și foarte bine diabetul, de exemplu. De asta și insulina e negativă. Dacă începi cu legume sau cu ceva verde înainte să mănânci, nu știu, orice, cartofi, orice, dacă începi cu ceva verde, e excelent pentru că îți scade. Acum depinde de la persoană la persoană, poate la unele nu, poate nu, dar îți scade acel spike, îți scade spike-ul ăla pe care îl faci de obicei când mănânci, nu știu, lucruri dulci sau chiar pâine sau chiar alte chestii. Îți scade dacă încep cu ele. Deci de astea încep cu ele la început. Bun. Chiar dacă nu-mi place peștele, din păcate, introduc o masă pe săptămână cu somon. Somonul îmi place. La cuptor e foarte ușor de făcut. Iei somon, îl bagi la cuptor. Bun. Și se face în aproximativ 20 de minute. Bun. Evit mâncarea prăjită cât pot, nu înseamnă că nu o să mănânc dacă o evit dacă pot. Ține cont că nu trebuie neapărat să încerci tu asta, aceste lucruri se aplică doar la mine. Da, corect, și am zis ce faci tu în ianuarie și aici am zis după 31 de zile pentru mine să văd rezultatele, este clar. Problema e ce se întâmplă după februarie, după ce trece la ianuarie, ce se întâmplă în februarie, asta e problema, doar ce de obicei nu țin, adică se văd, adică dacă tu faci asta 30 de zile, posibil să vezi rezultate, asta nu înseamnă că trebuie să încerci neapărat, dar să văd rezultatele și chiar bine. După 31 de zile. E mai greu mai departe, adică să tot ții asta, adică să tot ții de chestia asta. Plus, aș mai adăuga pași. De asta ziceam că merg să-mi iau cafea din altă parte, deoarece îmi place să merg pe jos, 8.000 de pași, 10.000 de pași. Ar fi excelent, oricum pe aia făceam și în trecut. Nasol când plec pe undeva, după ce nu-i mai fac, nu știu, nu e ce trebuie. Bun, la mulți ani n-am bun, zice aici Ceamană Constantin. Bun. Face sport și pentru mine, eu fac câte 10 pahare la piept și abdomen pe zi. Da, nu e ok. Nu e ok, dar din nou trebuie neapărat să faci ceva. Adică să te miști măcar, doar ce asta se vor vedea la un moment dat. Prima masă ar trebui să fie foarte bogată în proteine și grăsimi sănătoase. Da, avocado este din câte știu, grăsime destul de bună sau proteină. Una din ele, nu sunt expert pe partea asta, dar știu că e destul de bună. Ou la fel e destul de bun, dar să nu-l mănânci, nu știu, zilnic, o dată la 2 zile, 1-2 e ok, dar să nu mănânci fiecare zi în fiecare zi. Iaurt, din nou, foarte bun. Bun. Rămân niște obiceiuri sănătoase și pentru mai departe, dacă te obișnuiești cu o rutină sănătoasă. Da, problema e când spargi rutina. Când spargi rutina este mai complicat. Bun, asta pentru ianuarie, pentru a intra în formă și se vede după o lună. Ne întoarcem și la cripto și la piețe imediat. O să ne uităm și pe, după cum vedeți, n-am thumbnail azi. O să fie de mâine postat. Începem fără thumbnail acest live, nu ai vreo problemă. Ai voie să mănânci 21 de ouă pe săptămână. Nu știu, n-aș mânca atât, deoarece colesterolul probabil va exploda.
Bun, salutare, eu am reușit să mai acumulez FET fix la minime de acum, nu vorbim și despre FET. Uite, dacă tot ai deschis că acest FET, un desigur lucru important pentru 2025 probabil vor fi agenții. Noi am mai vorbit de ei din trecut, de acum 2 ani de zile, făceam că următorul trend pe inteligența artificială și da, va fi. Vorbește și Google, vorbește și Microsoft și au ajuns și în cripto, dacă vă uitați la Virtuals. Acum n-am intrat momentan în agenți, probabil dacă ar mai fi să investesc ar fi fie în agenți, fie în DeSci, care partea aia de science, decentralized science, și ăla va fi un trend important pentru 2025 probabil. Am văzut că CZ investește mult acolo, gen Binance Labs, probabil CZ se va concentra foarte mult pe Binance Labs în viitor. Investește foarte mult în chestia asta și sigur în agenți la fel, în agenți de AI. Agenți de AI care clar până în 2030 sunt făcute studii, eu făceam oricum din trecut, că cu asta vom interacționa, chiar poate nu noi vom avea un agent AI personalizat al nostru care va interacționa cu alți agenți AI, poate similari cu ai companiei respective sau din domenii diferite, rămâne de văzut, sau unul care poate le face pe toate. Dar clar că o să ai managerul tău în portofel sau în buzunar sau oriunde. E destul de clar și companiile o să le aibă, o să aibă acești agenți de inteligență artificială. Clar, multe joburi o să fie tăiate din asta, tot ce vezi, call center, toate astea, toate vor fi automatizate de agenți de inteligență artificială și alte chestii. O să vedeți mulți influenceri cu inteligență artificială, AIXBT, nu știu dacă l-ați văzut, e tot un agent de AI construit pe Virtuals, care acum destul de la modă. O să ne uităm și pe tot ecosistemul Virtuals imediat, să vedem ce este acolo și dacă e ceva cât de cât relevant. Ați văzut Fartcoin, de exemplu, care a crescut destul de mult și el tot pe această teorie. Aceasta ar fi o parte de analizat pentru primele 2 trimestre din 2025, agenții AI, și partea de decentralized science, care și aia o să fie destul de importantă. Cred că o să o vedem în 2025, că o să vină. Ați văzut că și în România sunt câteva proiecte care vin pe nișa aia, dar ai nevoie mult mai mult decât să fii pe nișa aia, ai nevoie și de alte zone. Ai nevoie și să intri și în alte zone ca să poți să ajungi mai sus, să zicem așa. Dar clar, inteligența artificială se va transforma, nu va pieri. Am văzut deja Virtuals, care e foarte important, acum a crescut destul de mult, dar probabil va veni și Fetch din spate puternic în următoarea perioadă, tot la fel cu agenți și e foarte important de văzut ce scot ei pe piață. Destul de clar că cei de la Fetch sunt mult mai băgați cu alte companii, am văzut Deutsche Telekom de exemplu și cu altele care probabil vor construi on top of Fetch AI. Deci Fetch nu cred că și-a spus ultimul cuvânt pe acest ciclu, cred că vom avea un hype destul de mare pe Fetch, dar și pe agenți odată ce vor pune pe la punctul asta, plus ASI, când se vor transforma total în ASI. Ei tot așteaptă momentul oportun pentru a face schimbarea din Fetch în ASI și toți cei să vină și să nu mai să tranzacționeze celelalte tokenuri. Cred că vom vedea în primele 2 trimestre asta. Cred că vom vedea în sfârșit Fetch, AGIC și toate cele, Ocean, că se vor transforma în ASI. Cred că vom vedea acești agenți și pe Fetch și atunci va fi foarte, foarte interesant. Plus, OpenAI, dacă ați mai observat, Sam Altman vorbește numai de asta, vorbește de anul agenților de inteligență artificială. Clar, acolo merg lucrurile în momentul de față. Ar fi poate și pe partea de ID-uri digitale, gen WorldCoin. Nu cred că și-a spus ultimul cuvânt, deoarece ați văzut și acum vedeți mai mulți boți pe internet. Și nu știți care, cu agenții ăștia o să fie și mai rău, o să vedeți influenceri, de exemplu, care or să fie și voi nu știți dacă sunt real sau nu, adică voi o să vă îndrăgostiți la un moment dat poate de un influencer, nu știu dacă neapărat de cripto, dar de orice altceva, care nu știți dacă este real sau nu. Poate să facă doar Twitter, poate să facă videouri să fie destul de aproape de realitate și să ziceți, bă, ăsta e real, dar pe urmă la un moment dat să ziceți, bă, nu e real, dar e real, dar nu e real. Și o să aveți întrebări de genul ăsta doar din ce în ce mai mari odată cu acești agenți și o să fie în fiecare ramură pe partea asta de media și nu o să știți la un moment dat. De asta ID-urile alea vor fi foarte importante mergând în viitor. Asta e destul de clar și WorldCoin are acolo parte de poveste în regiunea aia. Nu înseamnă neapărat că
Workcoin token nu va crește prea mult, dar probabil va mai avea încă o tracțiune venită pe zona asta. Deci clar, avem Decentralized Science, această știință descentralizată foarte, foarte interesantă care vine în 2025. Avem agenții de inteligență artificială care vin puternic și o să ne uităm pe Virtuals imediat, dar și Fetch și alții, probabil și Humans va scoate, deoarece Humans e acolo, nu știu dacă ați văzut, stau foarte bine în momentul de față poziționați acum, adică sunt pe ramura care trebuie și probabil vor scoate și ei un agent în următoarea perioadă, vedem cum va arăta și din ce zone. Humans chiar s-a ținut bine și pe corecții și pe toate astea, e un semn bun acolo pentru ei. Deci avem Humans, avem Fetch, avem Virtuous, le avem pe astea interesante, avem partea de Decentralized Science, unde acolo capitalizările sunt mai mici, sunt similar cu agenții, dar agenții acum de inteligență artificială au urcat. Decentralized Science e un pic mai fresh. S-a listat Bio acum pe Binance, nu știu dacă ați observat Bio, s-a listat pe Binance. Deci clar trendul va merge în direcția aia. Alt trend probabil vom vedea, nu știu dacă ați văzut Hyperliquid, acel DEX care e și checks, adică e un DEX care are capabilități de checks și asta va fi foarte interesant. Noi nu putem să mai stăm în 2025, 2026 sau în viitor să mai depindem de Binance, să mai depindem că vine Mica peste noi, că vine Trica, că vine Bica, că vine Hica. Nu mai putem asta, avem nevoie de un DEX care să aibă și capabilități de checks, dar să nu fie în zona de reglementare atât de adânc. Și Hyperliquid a făcut un lucru foarte tare în ultima perioadă, îmbinând toate astea și mergând destul de bine și având volume mari. Cred că un trend din nou va fi tranzacționarea pe exchange-uri de genul ăsta, Hyperliquid, dar Hyperliquid Hyper e destul de sus în momentul de față ca să te uiți la el. Trebuie să te uiți la ceva similar, să zicem, cu Hyperliquid, care apare, deoarece nu va fi singur pe nișa asta, dar e destul de clar că această îmbinare între DEX și CHECKS va fi foarte importantă pentru 2025 și trendul ăsta va continua foarte, foarte puternic și în viitor, deoarece trebuie să ne mutăm de pe exchange-urile centralizate cu tot volum, că clar că vor mai rămâne și Binance și toate cele, dar la volum mai mare, adică acolo tranzacționează, nu știu, țările, balenele, abar n-am, mutări de astea mari, Coinbase, mutări mari. Dar la ceilalți am putea vedea, cum am mai zis eu, probabil vom tranzacționa în afara acestor exchange-uri centralizate în afară, dar să ai și capabilități de între ele. Și asta face Hyperliquid. Deci Hyperliquid cred că da, va fi un trend care va continua ceva similar cu Hyperliquid, care din nou este un DEX cu capabilități de checks. Deci asta cred că va fi important. Deci astea trei clar sunt acolo și vor rămâne în primele două, dar probabil și mai târziu. Cel mai sexy, aș zice, poate e partea de Decentralized Science, doar ce capitalizările sunt mai mici și la partea asta de agenți, dar mulți dintre ei sunt deja destul de sus. Adică dacă te uiți la XBT și la alții din ecosistem, deja un pic sus ai nevoie de o corecție, inclusiv Virtuals e sus, e foarte sus. Bun. Deci astea ar fi niște trenduri importante, aș zice, pentru 2025. Vedem dacă mai vine ceva din spate, nu știu, un layer 1, ceva, ar fi Bera Chain, care probabil va intra în top 50 ăla de analizat. Acum deja e prea târziu, adică Bera Chain va fi probabil ca un SUI, ca ceva în regiunea aia. Poate Aptos va mai avea ceva urcări relevante pe partea asta de layer 1. Solana probabil va continua, dar probabil va pune și topul, la fel ca Bitcoin în anul ăsta, în 2025. Deja Solana oricum și-a făcut damblaua. Meme coinurile, nu? Dacă e să discutăm despre meme coinuri, probabil vom mai avea și ele încă un raliu. Pengu îmi place Pengu. Am tot farmat oricum pe Binance Pengu, îmi place. Cred că Pengu ar putea ajunge spre un top 20. Are comunitatea cel mai mare NFT în momentul de față, în câte știu eu, sau printre cele mai mari NFT-uri. Acum au și monedă, au o comunitate imensă. Dacă ați văzut pe Twitter, cred că Pengu ar putea fi interesant, da? Din nou și el prea sus. Partea de Layer 2, că și ceva, zic că s-a ținut foarte, foarte bine, cred că da. Mai avem și desigur DeFi-ul, care DeFi-ul va fi foarte, foarte puternic și în 2025. DeFi-ul, aici avem AAVE, dar avem și monedele stabile care vor face parte dintr-un DeFi, dar și din partea reglementată. Cred că monedele stabile vor avea un flux mare în 2025 cu Trump și cu reglementarea.
Se va tranzacționa din ce în ce mai mult prin aceste monede stabile. USDC-ul care acum a reglementat, Coinbase, toate alea, USDT-ul vedem dacă pot și ei să miște ceva mai devreme sau mai târziu, încă e primul, dar nu știm dacă USDC-ul va detrona. De ce? USDC-ul are în spate Circle are în spate pe BlackRock. BlackRock e lângă Coinbase. Deci este clar, Coinbase deja a delistat în Europa USDT-ul. Ați văzut că alte exchange-uri nu au delistat. USDT-ul nu este în momentul de față ilegal în Europa. Unele exchange-uri îl banează sau îl scot înainte, să zicem, de o anumită dată. Data ar fi iulie 2025, dar poate să fie prelungită până în iulie 2026. Deci încă nu. Ați văzut că Binance n-a scos, ați văzut că Bybit n-a scos. Dacă n-au scos, tranzacționează mai departe pe USDT. Dar clar, pentru Europa USDC-ul e cel mai safe în materie de raportări și alte chestii. USDC-ul ar trebui să fie folosit mai mult de noi aici în Europa, dar unele parități nu le ai cu USDC. Ați văzut că mulți v-au băgat frica în sânge din nou, în ce știm ce se întâmplă, domnule, cu mica vine, bla, bla, crash, bla. V-am zis, nu e nimic de stresat. Poate, cine știe, să vă treceți banii din USDT în USDC. Același lucru, deci nimic altceva. Dar e destul de clar că va continua trendul pentru monedele stabile și DeFi. Aici avem și Ethena, de exemplu, care vine cu acel dolar 1 la 1 USDE, din câte țin o minte, pentru Ethena, care a crescut destul de mult, iar Ethena a crescut și ea destul de mult. Era o propoziția asta pe care o fac eu, o propunere la AVE, cumva să lege USDT de USDE sau ceva și să tranzacționeze în AVE, care n-au zis până la urmă, au zis nu, pentru că sunt anumite riscuri acolo, dar vedem. AVE, DeFi probabil va rămâne important în viitor, iar Layer 2-urile, da, astea mai noi, gen Arbitrum Optimism, ZK, alea mari Arbitrum Optimism, alea mai mici ZK. Poate Manta, rămâne de văzut, dar asta. Meme coin-uri vor mai avea un raliu, dar nu cred că va fi trendul cel mai mare pentru 2025, improbabil, deoarece a fost deja fumat și 2023 chiar a fost cu airdrop-uri și toate cele. Nu cred. Cred că va mai avea ceva raliu, dar nu la nivelul în care am mai avut în trecut. Plus că desigur Solana acum va avea de suferit când se va întâmpla asta, deoarece mare parte tranzacțională este meme coin-uri acolo. Bun, deci dar da, la Pengu îmi place. Pengu e așa, are acea tragere, Doge rămâne cu Elon, clar a spus că și departamentul lui se numește Doge, deci na. Deci asta ar fi trendurile mari pentru 2025 în care, desigur, noi o să le mai analizăm mai și monede și toate cele, dar și voi trebuie să faceți research-ul vostru. Faceți doar mură în gură, faceți voi research-ul vostru. De exemplu, hai să ne uităm, am postat aici pe Patreon Virtuals, hai să ne uităm. Și o să mai postez și de Decentralized Finance săptămâna viitoare și toate cele pe care le-am discutat acum. Bun. Unde era? Hai să ne uităm la ecosistemul ăsta de aici. Virtuals, imediat, uite. Astea sunt proiectele de pe Virtual, de aici. Vor mai fi ceva similar probabil și pe Fetch, probabil și pe Humans, vedem. Dar Tire S aici e Virtuals, AXBT, Game, Luna. Nu este Luna aia pe care o știți voi. Este altă Luna. Nu este Terra Luna aici. Tire AI Convo, Vader, ăsta e interesant aici, sigur AXBT ăsta printre cele mai mari de aici, cred că are și Twitter, puteți să vă uitați, voi căutați, e un bot de ăsta de Twitter, AXBT. Bun, ce mai avem? Vader, AXCB, Music, Sequoia, nu toate vor reuși, asta este clar, de asta este de risc aici, Staraf, AIP, G3 Bro, Tire B, iSaint, Poly, ăsta mi se pare interesant, Poly, de aici, Guan, NFT, XBT, Misato, nu știu, le vedeți voi pe toate aici, Iona, Virtu, ok. Momentan sunt la nivel de chatbots, sincer, multe dintre ele, nu e nimic wow, e wow pentru că e trendul, știi, dar la wow încă probabil o să vină de pe face ceva wow la nivel de roboți de genul ăsta. Momentan ai roboți de ăștia care sunt chatiști, să zicem așa, în mare parte. Mai câteva, probabil când intrăm pe CoinMarketCap le mai vedem, dar aici ne uităm doar pe Virtuals Protocol, care deja a crescut destul de mult, ar trebui măcar o corecție acolo.
Luați Virtuals, nu a crescut chiar mult. A crescut destul de mult Virtuals, a crescut foarte, foarte mult, da? Să zic, o corecție ar trebui să fie. Oricum am avut o corecție în perioada trecută, dar cred că va depăși măcar 10 Virtuals. Da, AI 16Z mai are potențial să crească, da. Da, concurentul lui Virtual. Știu că AI 16Z ăsta trebuie să fie un fond făcut prin inteligență artificială hibrid, ceva de genul ăsta, dar momentan cred că are vreo 10 milioane sub stăpânire, dar n-a tranzacționat nimic momentan, știi? Tot hype e de el momentan. Au apărut și pe SUI agenți. Ok, interesant de văzut. SUI oricum, ați văzut cât a crescut și în tranzacțiuni și în fiuri și toate astea, e pe locul 2-3. Vine puternic SUI din spate, posibil în continuare să ai o creștere bună pe SUI. Clar că SUI pe bear market o să ia o cădere mare, deoarece inflația și alte chestii, dar mai e până acolo. Bun, mai departe. Human se tare pe nișa asta, da, s-a mișcat foarte bine, adică proiect românesc s-a mișcat extrem de bine și e acolo. Ce trebuie lui Human se top 200 ăla, neapărat, și posibil să vedem ceva mișcări în perioada viitoare de la el. Bun. Nu ne uităm pe BTC, a început să urce. Ajungem și acolo, ai răbdare. Deja o oră și 28 de minute, de-abia ne-am încălzit, adică la Bitcoin n-ai ce să vezi, sincer, n-am tot analizat, n-ai ce să vezi. Montania în același range, vom vedea adevărul până miercuri, vă zic, la următorul live. De adevărul aici de la Bitcoin, dar momentan arată bine închiderea. Dacă te uiți la săptămână, o închidere bună aici, ai fi vrut-o măcar peste 98,7, dar o închidere bună aici pentru Bitcoin dacă am fi avut-o, dacă o avem chiar așa. Deoarece n-ai tu chiar închiderea acestui week de aici pentru Bitcoin, care a fost până în regiunea de 99.800, dar măcar încerci să închizi din el, ceea ce arată bine. Și mai e o chestie pozitivă aici pentru BTC. Sunt IM-urile, s-a testat 9 IM momentan, toată lumea s-a panicat. Că de-abia ți-a testat 9 IM aici care îți dă trendul super agresiv, nu ți l-am mai testat de aici din octombrie acest 9 IM. Atâta timp că rămâne peste 9, ești într-un trend mega agresiv de obicei pentru o piață. Și momentan ne uităm pe Bitcoin. E chiar bullish atâta timp că rămâi peste 21 EMA, care vezi linia asta de aici roz, care undeva la 82.000, 182.000. 300 în regiunea asta de aici. Momentan bine, atâta timp cât ține nivelul ăsta, n-ai ce să fii bearish aici la macro pe BTC. Adică a venit aici, ți-a făcut mutare și acum stă aici. N-ai ce, cum eram aici, știi, bearish, domnule. Păi eram aproape de all-time high, vă ziceam aici, poți să aproape de all-time high. Cum poți să fii bearish aici, adică nivelul ăsta? Cum poți să fii bearish aici când noi am stat aproape de all-time high și ciocăneam la all-time high? Similar cum face ETH acum, dacă e să extrapolăm un pic. Uite, na. Fii bearish aici, ciocănește la all-time high, a ciocănit la 4.000, pentru Ethereum 4.000 cred că e all-time high, odată ce urcă peste 4.000 spulbere zona asta de 4.800, 4.900. Adică cum să fii bearish aici când îți ciocăne la all-time high? E greu pe grafice de genul să fii bearish în regiunile astea. Inclusiv aici pe BTC. Am zis, trendul pe Bitcoin probabil nu s-a terminat și probabil o să vedem. Acum vedem 200.000, n-aș zice neapărat. Băi, eu sper să mă înșel să vedem 200.000. Dar cred că îl vedem. Și dacă vedem 200.000, probabil va spulbera și va merge mult mai sus de 200.000. Dacă ar fi să colet, posibil să fie 150.000 sau între 150.000 și 160, 170 sau poate chiar mai jos topul pe această pe piață, dacă e să zic să col. Dar nu pare aici. Adică nu pare aici. N-a venit Trump, încă n-ai văzut cadrul legislativ, n-ai văzut ETF-ul pe Solana, n-ai văzut mișcările masive din administrația Trump în legătură cu criptomonedele, n-ai văzut Ethereum, n-ai văzut toate astea ca să zici ok, și ceva nu prea mai e acolo de văzut mare lucru, deja totul este priced in, nu pare încă. Că nu pare, probabilitatea încă e în favoarea taurilor aici masiv, deci vrește Bitcoin, făcând asta, adică nu ai cum să fii bearish aici. Auzeam, mergem înapoi la 68 de... aveți răbdare că nici măcar n-am închis CME gap-ul și vă ziceam că n-ar trebui să închidem CME gap-ul acum. Ar trebui să continuăm. Eu aș fi zis că posibil în ianuarie să vezi asta, vorbim imediat de ianuarie. Un pic mai pendelete. Gen, poate să vezi o mutare de genul ăsta în 85-86 și apoi mutarea asta de aici. Ar fi fost destul de healthy. Adică ar fi fost destul de natural și frumos dacă s-ar fi întâmplat asta. Orice urși de aici ar fi fost și mai urși pentru nivelurile astea care probabil nu s-ar fi întâmplat din range-ul ăsta de aici. Okay? Încă e posibil să întâmple, dar probabilitatea scade cu cât ăsta, dacă săptămâna viitoare îmi spulbere 99.000 și rea 100, probabilitatea scade să mai vedem și posibil să ține 55 EMA, adică linia verde de aici.
pentru BTC să meargă mai departe. Dar nu faceți confuzie la Macros, Bullish, Tower. Bullish Tower pentru Bitcoin aici de obicei nu oprește urcările pe regiunea asta, n-am văzut în calcul insistent, de obicei calculul insistent vine în a doua parte de urcare pe BTC și când se stabilizează. Aici ar fi bine Bitcoin să stabilizeze acum în prima parte, poate să urci în 118, 120 și avem calculul insistent pe aici, în regiunea asta. Vorbim despre dominanță imediat. Daniel Manta, welcome to the moon. Mai luăm niște apă. Hai să vedem. Punem așa, ajunge Bitcoin la 200.000. Hai să ne uităm. Votați ce credeți, poate să ajungă, adică nu zic că nu, dar având în vedere că ați văzut că mulți zic că ajunge la 200.000, șansele poate scad. Ia să vedem. Ajunge BTC, anul ăsta, desigur. Ajunge BTC la, adică un 2x, 200.000 de dolari anul ăsta și puteți vota imediat. Da, nu. Hai să vedem. Am văzut că pentru 2025 majoritatea sunteți bullish și din nou ar putea fi cazul în care suntem din nou trecuți un pic de jumate. Și înseamnă că majoritatea are dreptate. Sperăm asta să fie cazul. Bun. Aveți aici, desigur, butonul de like. 3 like-uri. Dacă dau refresh probabil sunt mai multe. Sper să o ducem într-o 1000 măcar. Știu că dacă nu vă reamintesc, nu dați. Bun, 816 aveți aici, ați dat și 800 fără să vă reamintesc, deci este incredibil. Aveți aici toate link-urile în descriere, Patronul pentru 1 la 1, toate astea le găsiți aici, live trading săptămâna viitoare, portofoliu de cripto, toate le găsiți aici, puteți da și cadou celor dragi pe Patreon. Dacă vreți să faceți cuiva un cadou, puteți face asta pe link-ul ăsta, aveți danielță.ro shop, aveți XFI aici, puteți cumpăra, dacă vreți, desigur, criptomonede, sponsorul acestui canal. Ok, aveți mega discount pe NordVPN, undeva la 72%, tot le găsiți aici pentru tranzacționări, futures, toate cele le găsiți aici, aveți și acțiuni pe eToro aici, desigur și ETF-uri dacă vă pasionează. Bun, la Crypto Expo 2025, trebuie să schimb eu aici. Aveți 50% reducere cu Daniel 50. Daniel 50, hopa, aici aveți 50% reducere on top of ce aveți pe site. Deci ne vedem clar la această conferință, o să fiu și speaker aici la Crypto Expo la început pe 2-3 martie. Sperăm Ethereum să fie la all-time high. A fost Bitcoin la all-time high la ultima conferință cu un an, sperăm data să fie TH. Este chat? Este sau nu este? Bun, hai să vedem dacă atinge sau nu, vedem ce ați lăsat. Aici aveți toate linkurile în descriere, uitați-vă acolo pe ele. Bun, vedem că nu 80%, asta e bine la majoritate, dacă majoritatea zice că nu, dar totuși, majoritatea zice că da. Asta e, că noi nu suntem majoritatea, că am mai și postat asta, vezi, cum sunt celelalte comunități, că și asta e important să vă mai uitați. Pe cum sunt celelalte? Noi să zicem că ne așteptăm la ceva urcări pe anul ăsta. La celelalte comunități cum sunt, deoarece și asta este important. Și vedem aici, bun, din ce vă uitați voi pe internet, nu doar pe cripto, cum văd ceilalți din alte zone sau alte comunități anul 2025, negativ sau pozitiv? Este important să vedem sentimentul general. Cam așa e, ca aici, negativ 48, pozitiv 51 la 100 aici, din 1648 de voturi, adică că poate da, e 50-50 din câte zic, eu am văzut poate un pic mai negativ decât pozitiv în alte comunități, dar nu neapărat în legătură cu cripto, dar și la macro în general am văzut mai mulți oameni, să zicem așa, negativi. E posibil ca ambii să aibă dreptate, sincer, adică e posibil ca cei care au zis că 2025 să fie pozitiv să aibă dreptate în prima parte a anului, iar cei care au zis că e negativ în a doua parte a anului, adică ar putea fi destul de realist și așa aș vedea și eu lucrurile cât de cât realist vorbind. O să ne uităm și pe ce văd în 2025, am dat vreo 40 de chestii pe care le văd, imediat vedem. 150-180 ar fi bine, a zice. Da, păi da, dar majoritatea din această seară deja au făcut update cu ce am auzit aici, dar n-ar trebui, fix asta am zis, adică dacă ți-a auzit la mine ceva, nu trebuie neapărat să vă impacteze chestia asta, adică să vă influențeze, voi trebuie să ziceți ce credeți voi, adică dacă voi considerați că Digi poate are dreptate, ok, sau poate să aibă, adică în mare parte, poate să aibă odată poate să aibă, dacă n-au avut în toate ciclurile de Bitcoin până acum, poate în ăsta se întâmplă ceva, Sailor cumpără încă de 15 miliarde, vine și alții și cumpără de 15 și na, se duce, că n-ai ce face.
Sunt buni și alte comunități, sunt în vreo 40 plus. Ok, deci înseamnă că are dreptate un 51-50% bullish aici. Da, uitându-mă la asta, punând în balanță cu ce cred eu, posibil să vedem jumate-jumate, sincer. Adică punând în balanță cu ce zic eu. Dar cred că overall pentru noi aici, posibil 2025 să fie pozitiv overall, dacă ne facem planurile corect. Depinde fiecare cum își face planul și cum se poziționează și cum își poziționează investițiile, că asta e foarte important. Bun, sunt la 20 de zile de când BTC a făcut all-time high, mai aștept în 20 și bubuie și ETH conform istoriei. Ar fi trebuit mai devreme, ar fi trebuit în decembrie, 25 decembrie, ceea ce nu s-a întâmplat, adică ar fi trebuit ETH, dacă e să extrapolăm un pic, ar fi trebuit deja să vedem peste 4000 ETH. Momentan pare că nu, e și shortat destul de mult, dar nu cred că îl vor mai ține sub apă prea mult pe ETH. ETH are și o chestie interesantă. Dacă te uiți, uite, dacă tu acum ai fi un investitor pe margine dintr-o companie mare, imaginează că ești un CEO sau imaginează că ești un CEO al unui fond de investiții. Imaginează-ți acum, uitându-te că tu nu ai Bitcoin în momentul de față. Și ce zici? Zic, bă, să iau Bitcoin când Saylor deja a tot cumpărat și are bag-urile pline. Pentru Bitcoin Saylor e și bun, pentru că fără Saylor probabil n-am fi ajuns la 100.000, asta e destul de clar în momentul de față. Probabil ar fi stagnat ca ETH și Bitcoin în momentul ăsta, deoarece încă n-am avut urcarea pe ETH. Dar e și o remorcă pentru Bitcoin, ar putea fi o remorcă. Dacă tu privești ca CEO și privești, ok, remorca MicroStrategy, remorca nu știu care, sunt mai multe remorci, știi, în spatele Bitcoin, care ar putea la un moment dat să tragă în jos, deoarece ai un punct, să zicem, de eșec. În momentul de față ai MicroStrategy care tot împrumută contracțiunilor pentru a tot cumpăra Bitcoin, știi? Adică și e un punct de eșec simplu, dacă Bitcoin te greși, MicroStrategy rect, baby, Angeli, știi, pe viață. Dar uite ca un investitor zici, bă, Bitcoin, ok, Saylor are, e acolo. Ce ar mai fi altceva mai pur, mai virgin, mai neexploatat, dar cu potențial? Păi Ethereum. De ce nu Ethereum? Pentru că ăsta deja a crescut. De ce să intrăm în pumpul lui Saylor când putem să intrăm în ETH? Desigur, ETH poate să aibă și el în spate, aia din ICO-uri care poate să vândă și alte chestii. Dar cred că nu e atât de mare selling pressure cât ar putea fi, să zicem, pentru Bitcoin. Tu, ca să te-ai gândit, bă, Bitcoin, ETH, Bitcoin dacă n-ai avea, ai zice, ok, hai că pun 1% în Bitcoin, dar poate pun 5% în ETH. Pentru că n-are remorca asta în spate, poate fac eu remorca. Știi? Adică poate fac eu remorca. Nu e nevoie să cumpăr remorca lui Saylor. Poate fac eu remorca, știi, pun pepe în ea. Și cred că asta va fi o chestie care la un moment dat va fi foarte interesantă pentru ETH. Ne trebuie doar o persoană să vadă asta, dintr-o companie mai mare sau dintr-un fond mai mare sau... Ne trebuie una, odată ce se întâmplă asta, probabil vor veni șir. Acum... E și o chestie pentru ETH pe care eu am mai zis-o și n-am mai văzut-o până am zis-o acum multe luni de zile, e staking-ul de ETH pe ETF, pe spot, care probabil în 2025 se va întâmpla. Ăștia din TradeFi, din fonduri, din pensii, din asta, bă, le place să aibă și un gain acolo, odată ce ține Ethereum. De ce îl ține de frumos? Bă, un gain acolo e bun și el, știi, din ETH. Odată ce se vor deschide porțile pentru ETH și pentru staking, îți dai seama că, ok, ținem Bitcoin. Are? N-are. ETH? Ok. Are vreo remorcă? N-are. Hai să fim noi. Remorca la gățăm un pic. Deci, ETH ar putea veni foarte tare dacă ar updata ETF-ul și ăla probabil ar putea fi știrea care aduce Ethereum la all-time high, nu? Nu v-ați gândit realist? Că dacă s-ar face un update la acel ETF pentru staking în sfârșit, va deveni foarte sexy, ceva ce Bitcoin n-are momentan, că poate va avea la un moment dat, da. Că pe partea de trenduri mai e și trendul ăsta pe Bitcoin, că ci că ar veni DeFi-ul pe Bitcoin. Vedem acolo, vedem dacă voi îl țineți în minte, îl țineți în gând, posibil, dar momentan nu e. Ethereum este la distanță lumină în față, în momentul de față, partea de DeFi. Okay, bun. Deci dacă am vedea staking-ul acolo, ar fi poarta aia de deschidere. Dacă am vedea oameni care ar gândi așa, din punctul ăsta de vedere, bă, Bitcoin, ok, 100.000, am înțeles, a fost 15, acum e 100, cumpăr bag-urile de Saylor, auzi Microsoft. Păi tu dacă erai Microsoft nu votai nu. Ce votai? Votai da? Da, hai să cumpărăm bag-urile lui Saylor. Da,
votăm da dacă Bitcoin ia un crash, că se duce în 150.000, aia e, că se duce în 180.000, lasă. Pentru noi dă mai bine dacă îl luăm chiar la 150 după ce face crash din 200 pentru Microsoft, sau dacă se duce la 120, păi ok, dar nu vrem să intrăm în pampul ăla, știi, adică nu vrei să intri în pampul respectiv, ok? Bun. Potențial ca ETH să atingă 7-8 mii până în decembrie 2025 sunt, da, sunt, adică de ce nu, 7-8 mii în 2025 pentru ETH, destul de realist, zice, destul de realist. Eu zic că nu, odată ce ETH va pleca, e posibil să plece mai departe decât mulți s-ar imagina, dar nu rapid, ci mai slow. Să fie un Nasdaq, să fie ceva de genul slow. Odată ce adopția vine, și adopția vine, ați văzut, pe toate dumpurile BlackRock cumpără, adică e clar că au și un plan pe de altă parte în legătură cu ETH. Au făcut primul la raliu instituțional. Aici, pe Bitcoin, le mai trebuie ceva, Bitcoin devine greu, are remorci în spate, știi, greu când ai remorc, când ai remorca te duci, când ai remorca mai greu, când ai remorcă, te duci. Mai trebuie doar să urce pe ETH peste 4.000, atât, nu trebuie să facă altceva, apoi nu face piața. Odată ce 4.000 ETH s-a dus, adică s-a dus, dar e posibil 2026 să continue ETH, adică posibil să ai o continuare pe ETH în detrimentul bear market-ului poate pe Bitcoin să ai ETH mai stabil sau chiar mai performant. Doar ce n-a performat atât, a stat într-o reacumulare mare, puteți vedea și voi pe grafic, vă pot arăta din nou reacumularea pe ETH de atâta timp aici. Nu cred că o face degeaba, cum n-a făcut-o nici Bitcoin degeaba, adică dacă te uiți aici, nu cred că face reacumularea asta de voi, credeți? Știu, e deja vu. Vă duceam același lucru la Bitcoin. Când era Bitcoin la zona de 60.000, 50.000, ziceam, bă, Bitcoin a stat atâta timp în reacumulare acolo degeaba, mulți ziceau să oprește Bitcoin în 76.000. Chiar mi-amintesc de anul trecut de la Vintage, probabil o să avem din nou event la Vintage, apropo, o să fie probabil un event separat de Crypto Expo sau chiar în cadrul un side event, rămâne de văzut. O să avem și noi probabil un side event separat ca și comunitate, nu știu cum va fi entry-ul, vedem la side event-ul ăla. Dar zicea cineva, Daniel, am extrapolat eu, vorbesc cu cineva acolo, mă abordase, am extrapolat eu 76.000 și am zis, nu, eu nu cred. Ne vedem anul viitor, fix asta am zis, eu cred că Bitcoin va fi spre 100.000. Și am zis, nu, că eu cred că se va termina ciclul ăsta mai devreme la 76. Și am zis, nu, e improbabil să termine la 76.000. Nu știu dacă era cu un an sau cu 2. Timpul e un pic... relativ, dar cam asta și momentan, la fel și aici la Ether, adică Ether a făcut reacumulare, vă arăt din nou graficul, adică vă arăt aici din nou graficul. Da, trebuie schimbat cu 2025. Da, mersi, apreciez, schimbăm, data viitoare schimbăm. Asta am și zis, trebuie să fie 2025. Bun, deci dacă ne uităm aici, 3631, așa arată graficul. Da, vă las pe voi să-mi ziceți opinia. Dacă ăsta a stat atâta timp aici degeaba. A stat degeaba aici. Deci când va începe să urce, se va opri în 5.000, 6.000, nu știu, vă întreb, adică așa s-a dus peste 4.000, cum ziceai de fiecare dată. Bă, eu pot să zic că se duce, pot să greșesc și am greșit și am zis. Adică nu ce fel de problemă. Piața face ce vrea ea. Poate să ducă din nou în 4.000, poate să corecteze din nou la 3.600. Ulterior va sparge regiunea aia, se va face în all-time high și mult peste. Asta e ce te interesează. Am văzut că mulți acum, nu știu, mai sunt perioade că toate se întâmplă când e lateral. Bă, câteodată unii stau la pândă să mă prindă cu ceva, orice, știi cum e, când e ceva, bă, ăsta e prea perfect, trebuie să-l prindem, trebuie să greșească odată și odată vin eu să-i zic că n-a avut dreptate. Da, mă, mersi, nu am avut dreptate, adică nu-s Baba Vanga, n-am zis că Baba Vanga o să mai greșesc de N ori. N ori. Ia lucrurile la macro. Dacă iei lucrurile la macro, o să observ că probabil procentajul meu e peste 50%. Eu ajung peste 60%. Ceea ce e un procentaj excelent. Nu există, adică să ai procentaje 100%, 90%, că tu crezi, nu știu, persoana care face YouTube, tu crezi că tu ai 100%. Ești în alte filme, adică ești până alte filme, până alte zone. N-am filmele alea, adică filmele le văd la televizor. Știu că eu pot să greșesc să n-am dreptate. Niciun fel de problemă pe zona asta. Set emotion. Bun, ce zice chat-ul aici? BlackRock are
1 BTC, 2 ETH, 3 USDC. Da. O să bage puternic și pe ETH mai devreme sau mai târziu. E planul bine făcut. Stai liniștit. După am stat din 2022. În 2022, când a picat FTX-ul, v-am zis, e momentul, intră. E momentul, intră, că n-au făcut-o degeaba. Adică, n-au făcut-o degeaba. Bun. Se poate lua în calcul un bull market fără alte creșteri prea mari pe altcoins și doar pe ETH și BTC? Orice se poate, dar istoria îți arată că nu. Multe altcoins deja au performat. Nu toate, îți dai seama. Dar unele da. Ethena, Sui și altele. Că n-au performat 20x, 10x, n-ai cum. Bun. Bun. Nu îi mai băga în seama. Da, nu, chiar mă distrez cu ei. Ai văzut că i-am și deblocat pe toți și când mai dă cineva hate, încerc să le și răspund, deoarece am mai explicat. Dacă chiar vrei să voi aveți o mare putere, eu v-am mai zis-o. Adică indiferent, cu mine, cu alții, cu oricine vreți voi. Puterea voastră e să nu mai dați atenție persoanei respective. Adică dacă cineva vă enervează din spațiu online, lucrul pe care puteți să-l faceți e nu să-i comentați. I-ați comentat, l-ați ajutat. Știi, când l-ați comentat, ați ajutat. Algoritmul urcă. Să nu vă mai pese deloc. Adică niciun fel de interacțiune, niciun fel de nimic. Adică absolut nimic. Atunci, da, atunci sunteți pe drumul cel bun în a, să zicem așa, nu ajuta sau a pune bețe în roate. Dar dând comentarii, e excelent pentru orice creator de conținut, orice ar face el. Eu v-am zis asta deoarece, voi aveți o mare putere, nu înțelegeți de multe ori, dar există destul de tare. Okay? Destul de tare și asta e. Dacă nu mă înjur sau asta, nu te-am banat. Adică oricine poate să zic orice. Dacă zice, bă, n-ai dreptate. N-am, e ok, n-am dreptate. Nu vin aici, nu țin să am dreptate. Pe mine mă interesează să fac bani în final, nu mă interesează să am dreptate. Că dreptatea, au murit mulți cu dreptatea în mână. E ok, n-am nevoie. Ok, bun. Este în firea umană de a greși. Singurul om de pe pământ care nu greșește a fost Isus. Toți oamenii greșesc. Cred că și Isus a greșit el ceva. Cred că a călcat strâmbul, vedeau enoriași și Isus a călcat strâmb azi. Nu e ce trebuie. Bun, deci da, nu băga în seamă că te urmăresc un 70% plus cel mai tare. Nu am niciodată că ești cel mai tare, e cel mai mare, pot să greșesc, iau și opinii, adică iau și feedback și de la alte persoane, și de la voi și în general, așa poți să crești. Dacă tu crezi că ești cel mai tare și cel mai mare din parcare, nu o să crești, o să rămâi probabil la același nivel sau chiar o să scazi. Mie îmi place să ridic nivelul de fiecare dată. Bun, ce zici de HMPV ăsta vine peste noi? Nu cred. Nu cred. Cu toate că da, e acum ceva în aer. CryptoAce a fost la pat, mulți, e ceva în România, nu știu, un virus, nu știu cum am scăpat. Doamne! M-a întrebat cineva pe 1 la 1 pe 1 la 1 pe partea de investiții, în care desigur nu există sfaturi financiare, mă întreba, Daniel, te urmăresc din 2019, nu te-am văzut odată să te plângi, nu te-am văzut odată bolnav, nu te-am văzut niciodată în depresie. Ai fost vreodată în depresie? Nu știu, voi ce credeți? Am fost vreodată în depresie sau nu? Ia să vedem. Dacă știe chat. Aici. Că bolnav, da, am mai fost, dar și bolnav pe live-uri intram, adică nu e niciun fel de problemă. Bun. Dar în depresie. A fost Daniel în depresie vreodată în anii ăștia de YouTube? Bun. Iar trebuie să mă reîntorc peste o oră. Nu pot să mă uit la tine pe 1x speed. Da, așa e. Trebuie să dai pe mai puțin sau mai mult. În depresie cruntă, zice Radu Mihai. Bun, da. Robocop zice nu. Paraxi zice da, ai fost cu noi, ai avut momente de cădere, poate da, dar fără să îți dai seama, da. Bun. I-am răspuns așa, răspunsul simplu este da. Am avut momente de depresie în anii ăștia de YouTube, am avut momente de depresie. Continuarea, desigur, a venit, nu mi-am permis niciodată mai mult de câteva ore de depresie, deci asta. Deci am avut momente de depresie, dar nu mi le-am permis mai mult de câteva ore, cam asta a fost. Acum, bine, rău, voi decideți, dar chiar așa a fost. Cu ce trecea depresia? Păi am observat că în depresie că nu prea, nu știu, creierul meu zicea, nu fac suficient, știi, adică nu fac suficient, fie. De obicei încercam, nu știu, fie fizic să fac anumite chestii, fie să merg, mă ajută foarte mult asta, mersul, mă ajută anumite tipuri de melodii, în anumite tipuri de perioade, adică pe care le ascult,
și ascult cam tot felul, inclusiv manelele sunt bune la anumite chestii de depresie, în anumite perioade ar putea fi interesant, dar și altele, eu ascult de la manele la operă, la Vivaldi, la orice ascult, dar nu n-aș asculta neapărat manele ca genul meu favorit de muzică, dar câteodată unele, astea noi nu-mi plac neapărat, îmi plac alea vechi, dacă e să o luăm așa. Dar da, te ajută asta, dar răspunsul a fost da, desigur, am avut momente de depresie, nu neapărat doar din perspectiva piețelor aici, nu pot să zic că am avut atât de multe momente de depresie, chiar nu, poate venite din experiență, poate venite din faptul că eram destul de stăpân pe mine, de obicei și depresia vine când nu e stăpân pe tine pe anumite situații, dar ai momente de genul ăla, dar nu mi le-am permis niciodată mai mult de câteva ore. Nu știu, creierul meu cumva a înțeles. Acum că e bine, că nu e bine, desigur sunt psihologi pe chat care or să ne zică Daniel, nu e extraordinar de bine. Poate poate scapi, poate nu scapi. Bun, mai departe, Daniel, eu după live trebuie să mă uit în reluare, să fiu sigur că am cuprins tot. Ce ai avut tu sunt momente de tristețe profundă? Nu neapărat, sunt și momente de depresie. Știu momentele de tristețe care sunt cumulate cu momente de depresie, sunt poate între la un moment dat. Momente de depresie, nu pot să zic că am avut depresie acută. Depresia se reprezintă mai multe forme, nu neapărat alea super agresive, poate nu poți stai jos din pat la un moment dat, alea sunt foarte, foarte agresive de depresie, în care ești foarte depresiv, în care nimic nu mai contează pentru tine și alte chestii. Pot să zic că am avut, da, într-un fel de tristețe combinată cu un mild, adică foarte, foarte scăzut nivel de depresie, adică nimic super wow. Dar întotdeauna am așa să văd chestia pozitivă și asta facem și vouă. Nu știu neapărat dacă n-ar putea exista depresie, că la unii oameni se întâmplă anumite chestii nasoale, dar multe chestii pe care dau depresie nu poți să le controlezi tu și odată ce înțelegi asta, poți să treci peste momentele de depresie mult mai rapid. Pentru că omul în depresie zice, mamă, de ce mi se întâmplă mie, numai eu? Și de asta și piețele în general îți fac depresie câteodată, doar ce zici, mamă, mi s-a întâmplat mie, cum am putut să pierd banii ăștia, cum am putut să bag în aia, bă, nu ți-a întâmplat doar ție. Asta e important. Plus, ai ce mânca, ai ce bea, ai prieteni cât de cât, ai poate familie, poate unii n-au, dar acolo un prieten tot ai, știi, adică pe care să suni. Adică ai chestii, numai că tu nu le vezi în momentul ăla, știi, asta nu le conștientizezi cât de bine poate ești față de alții care n-au nimic, care sunt poate mai fericiți decât tine, știi? Și de asta zic, de asta nu mi-am permis momentele alea, deoarece înțeleg macro-planetei în general și cum unii oameni poate sunt mulți, adică au probleme mult mai mari decât poate aș fi avut eu. Bun, depresia a fost la 15k. Nu, aia a fost oportunitate, stăr. Aia n-a fost depresie deloc. Sunt depresiv eu, că am doar 40% pe portofoliu. Depresie bună asta, zice că ești pe plus, nu? Alții au poate minus, destul de mult. Bun, aveai stare de depresie câteva ore, ai fost trist, supărat, demoralizat, însă nu, depresia durează luni. Depinde, am zis, da, probabil nu depresia aia acută, asta clar, că aia durează, adică aia durează. Dar știu că poți să te scoți dacă vrei neapărat din stările respective, dacă toată nu vezi luminița de la capătul tunelului, când nu o vezi, atunci e bine să apelezi la familie, prieteni și poate la un psiholog. Eu m-aș duce, dar nu știu dacă găsesc unul bun, adică trebuie să găsești un psiholog bun care să pupe cu ce vrei tu să faci. Chiar sunt bune, adică ședințele, mai ales în România. În România e stigmă, știi, dacă te duci la psiholog. Domnule, ai nevoie, ești bolnav la cap. Ești bolnav la cap. Aici, de exemplu, în Olanda, unde stau mulți merg la psiholog, adică nu e o problemă. Dar noi aici, în estul Europei, oricum noi suntem mai căliți. La noi nu prea există depresie, știi? Noi în estul Europei, aici în Olanda, mai aud pe ăștia, am depresie, am nu știu ce, burnout, am nu știu ce, zic, ce burnout, mă, treci de 2 palme, știi? Așa e la noi în estul Europei, de 2 palme, ce depresie, că îți trece depresia sau când ți-a foame, imediat ți-a trecut depresia, știi? Dar ăștia aici, îți dai seama, depresiv câteodată, e și vremea, dar vremea nu e neapărat lucrul ăla care îi bagă în depresie. Mai ales acum nința, de exemplu, în Olanda, mă întrezi dimineața și mă ninge, n-am nins nici măcar în România, ninge în Olanda. Dar da, burnout, ok, burnout și astea, burnout-urile sunt reale, dar la noi în estul Europei, ce burnout? 2 palme și a trecut tot burnout.
Burnout-ul. Aici poți să-ți iei un an pe burnout, dacă lucrezi în Olanda sau în UK sau ții un an, burnout. Mi-am luat burnout și burnoutat. Bun, deci noi suntem oricum mai căliți în estul Europei, dacă ai crescut acolo, desigur cum am crescut eu, în România sau în zona aia din est, ești mai călit, adică acolo vezi anumite chestii. Dar e clar că e bine să mergi la ședințe câteodată dacă simți nevoia neapărat sau în general e bine, deoarece te ajută să te cunoști mai bine, să știi ce vrei mai bine. Dar noi aici facem oricum, de multe ori facem ședințe de genul ăsta. Bun, pe mine m-a ajutat enorm terapia, m-a scos din burnout. Foarte bine. În care este algoritmul ales de tine pentru a putea răspunde la o întrebare din 3 deja puse, adică nu știu, ceva ce mi se pare mai interesant. Cel mai bun psiholog ești tu aici pe live. Much love. Nu zici că nici voi nu ajutați, adică așa și foarte mult și de asta am zis, de asta și facem live-uri de Crăciun, facem live-uri de Revelion, ați văzut câteva ore, dar ce chiar mă simt ca în familie. Nu e să zici că doar ajutorul e dat doar de partea asta, e reciproc. E reciproc și vă apreciez foarte mult pe fiecare în parte, cu toate că poate nu vă văd pe toți, doar ce sunteți mulți, dar acolo sunteți, știi, undeva. Bun, lăsați meditațiile, reveniți la rugăciune și da cel mai bun echilibru o demonstrează istoria. Poate oamenii alții nu vor să roage neapărat, adică unii își găsesc în alte chestii liniștea, nu trebuie neapărat în rugăciune. Rugăciunea poate să ajute pe unii, poate să nu ajute, depinde foarte mult în ce crezi. Facem asta cu 100 și stocks. Da. Ne-am derapat. Ne-am derapat pe live-urile astea, să mai derapează câteodată. O oră 58 de minute. Când au trecut, mă? Am zis că facem live-ul ăsta 2 ore. Ce s-a întâmplat? Nici n-am ajuns la Crypto Bubble și la ceva analize mai intense pe grafice. 2 ore mai facem și noi niște... Exact, bravo, bun. Am să așa pe partea asta, totuși am dat niște chestii bune, să zicem așa, pe partea de 2025, dar dacă ne uităm aici, au băgat acum ăștia ceva foarte mișto. Groku l-au băgat aici. Groku o să crească și el foarte tare și probabil Elon cu X ăsta o să crească mult și o să facă acel Everything App mai devreme sau mai târziu. Dar hai să vedem. Ce credeți despre 2025? Nu există certitudini, doar probabilități. Adică oricine vă zice există certitudini, nu cred că au cel mai bun interes pentru voi în suflet. Pentru că nu există. Crezi că Tia și Sui pot face 5x de aici? Tia, da, Sui nu este neapărat imposibil, dar greu. Sui era de cumpărat sub 1 $1. Iar Tia, acum, din punctul meu de vedere, nu ca sfat financiar, dar acum, dacă nu acum, atunci când. Nu înseamnă că Tia poate să întâmple să nu performeze deloc Tia, de asta ai profil de risc. Tia e în gama cât de cât mai risky, mai spre median așa, având în vedere că e singura, de exemplu Tia e singura monedă care e pe roșu din portofoliul meu de bază, în rest totul e pe verde. Nu ca zice mamă să mă laud, dar așa e, adică this is facts. Au fost în trecut mai multe pe roșu, între timp au devenit pe verde, deoarece v-am zis la ce trebuie lucrat, la media bună. Acum vedem și Tia, rămâne și ea să dovedească ceva acolo pe parcurs, cred că va dovedi. Bun, șomajul va urca peste 4,5, am zis aici, 1. Ce credeți despre 2000? Deci șomajul va urca peste 4,5, posibil spre 4,8. Elon și Trump, prin departamentul de eficiență Doge, vor tăia din locurile de muncă guvernamentale pentru a manipula piața muncii și a forța pe Jerome Powell să taie dobânda. Da, cred că asta putea fi o armă pe care ar putea să o aibă aici, dar să nu o ducă la extrem. De asta am zis, acest Elon are idei bune, dacă toate le duce la extrem. Nu trebuie lăsat să duci la extrem, deoarece atunci forțezi prematur o recesiune pe care n-ai vrea să o forțezi momentan. Că n-ai avea de ce să bagi bățul în gard. Dar da, șomajul trebuie să urce. Primele raportări pe șomaj le vom vedea vinerea viitoare, undeva la ora 15:30 ro. Și vom vedea ce se întâmplă. Ne uităm pe calendarul economic dacă mi-amintesc un pic mai târziu. Ratele de dobândă vor fi tăiate de mai mult de 2 ori. Toate că ar fi un șoc, nu? Pentru mulți. Probabil 4-5 ori. Zic eu. De ce? Cred că odată ce va urca acest șomaj aici, Jerome probabil va fi forțat să taie în prima fază de 2 ori, poate în prima parte a anului, și va fi forțat să taie în a doua, pentru că probabil vom merge poate spre o recesiune și atunci va tăia de mai multe ori.
odată. Bun. Probabil 4-5 ori aici. Rămâne de văzut. Asta ar fi bine. Inflația va rămâne sub control 2,3-4. Chiar dacă e posibil să avem o continuare a creșterii în Q1, Q2 2025. Nu văd neapărat, știu că mulți analiști văd o creștere a acestei inflații. Nu cred că o vom vedea neapărat în prima parte a anului mare, adică mai mare de 3,5, poate spre final de an, în noiembrie, decembrie, poate în 2026, nu neapărat, poate deloc. Prognozele FED sunt destul de bune în ceea ce privește inflația, numai că nu se duce înapoi la 2. Aia e problema. Se duce înapoi la 2, iar core-ul încă rămâne destul de ridicat, că acolo se uită de obicei John Paul. La core și la PCE, la alea pe care o să le vedem și pe ele, după ce vine și o săptămână asta, adică viitoarea, care începe acum, cealaltă vine și inflația după. Așa e, una după alta și desigur pe urmă avem și PCE-ul, avem desigur și FOMC-ul. Vine și Trump pe 20. Pe 20 bursa va fi închisă, vă zic de pe acum, doar ce nu știu ce sărbătoare e pe 20. Pe 21 vedem reacția pieței, ce se va întâmpla imediat. Posibil dacă piața urcă în acest eveniment, cum am mai zis, să vedem o corecție dacă piața urcă nivelul ăla. Apoi mai e luna martie, care luna martie vin taxele pe anul precedent. Taxele, care ar putea și ele să aibă un impact. Dar mai avem până acolo. Inflația va rămâne sub control. Mulți ziceau, cum să rămână inflația sub control? În același timp cu șomajul care neapărat urcă, ar trebui dacă șomajul urcă, inflația să pice, nu? Deoarece atunci piața. Nu neapărat aici. Sau dacă vor tăia dobânzile de mai mult de 4-5 ori, inflația trebuie să urce mai mult. Nu neapărat. Poate să urce, dar eu zic că peste 4 n-ar trebui să o vedem. Adică inflația. Adică trebuie să rămâne destul de sub control aici. Chiar dacă poate să urce în 3,5 aici. TLT-ul o să pună în sfârșit un subsol în a doua parte a anului. A meritat așteptarea? Clar, da, nu m-am grăbit încă în TLT, dar cred că este un indicator de care am vorbit mai devreme, care trebuie luat în serios acest TLT când o să pună un dublu subsol. 10 și 2, am vorbit mai devreme, o să corecteze în a doua parte a anului 2025. 10-year probabil va corecta spre, aici am zis între spre 2,5334, iar cea de 2 întreba 2,84,348, adică vei veni în zone un pic mai agresive, care n-ai vrea să vezi astea, cu TLT-ul probabil care va avea o urcare după ce va pune bottom. Dar între timp e posibil să vezi încă continuare aici pentru 10 și 2, am vorbit mai devreme. Grâu și porumb o să pună un subsol la partea anului, am zis că da. 2025 probabil va fi anul în care grâu și porumb o să pună sub sol. Știți că mulți ziceau să cumpărați grâu, nu știu, 2021, ceva, când grâul deja urcase extrem de mult, la fel și porumbul. Nu, astea sunt bune. Astea sunt bune acum, spre un final, să zicem așa, de ciclu în care ele sunt jos. Comoditățile clar vor avea un bounce și aici mă refer la grâu și porumb, vedem restul. Aur o să mai crească posibil spre 3.000-3.500, dar o să pună tot până a doua parte a anului, deoarece a crescut foarte, foarte mult și știm foarte bine că odată ce ajunge aurul spre nivelurile respective intrăm într-o zonă de recesiune. Aurul crește înainte de recesiune și pică în momentul recesiunii. Dacă ne uităm aici la aur și apoi își revine repede, dacă ne uităm aici la aur, putem vedea în 2638, posibil să continue aici după un mers în lateral. Posibil, cine știe, să vii o distribuție aici, să vii să testezi chiar regiunea asta, dar cred că ulterior vei avea o remontadă și vom vedea probabil zona asta, unde e zona de blow-off top, 3000. Peste 3000 deja e problematic, oricum a fost problematic și chiar 2800, dar peste 3000 va deveni din ce în ce mai problematic aurul aici. Bun, mergem mai departe, ce mai avem? S&P 500 și Nasdaq o să facă noi maxime, 6500-7000 pentru S&P, iar 25.000-28.000 pentru Nasdaq. Dar ambele vor pune topul spre final de an. Deci mă aștept în a doua parte să vedem topurile. Bitcoin o să facă noi maxime istorice probabil în primele 6 luni, poate chiar în primele 3, poate chiar în primele 2, rămâne de văzut. După aceea probabil va găsi un subsol local până pe 20. Am zis că probabil până pe 20 va găsi subsolul local, între 80-90 de K. Poate să fie între 90 de K și 95 de K sau 98 de K. Vedem. Dar până în 20 nu mă pronunț neapărat de subsol, dacă nu urcăm peste anumite niveluri, deoarece aici vreau să văd ce se întâmplă în zona asta. Posibil să mai ai încă o corecție aici, mergând în 20 sau spre final de lună. E foarte posibil dacă avem creșteri în zona respectivă. Totuși va pune topul spre final de an, între 130 și 150 am zis eu aici. Astea luați-le doar ca repere, nu trebuie neapărat să fie zona asta, dar asta văd eu. Ethereum o să facă un nou maxim istoric probabil în prima parte din 2025, dar performanța o să continue și în 2026. 6-8.000 pentru ETH și în 2025 are o probabilitate bună.
pe probabilitate bună să vezi 6.000 aici mai repede despre 8.000 decât 6.000. Inteligența artificială va continua puternic, am mai vorbit de asta, partea de agenți de AI, bonus TT.D va atinge 1,52, pe ce va atinge între 40-45. Asta poate să fie al coincidenței, poate să nu se ducă sub 40, poate să nu se ducă sub 45, rămâne de văzut, dar clar ăsta trebuie să fie anul în care dominanța ar trebui să pice. Mai devreme sau mai târziu. Nu o să vină recesiunea fără un black swan mare, chiar dacă șomajul urcă peste 4,5, dar asta o să fie un semn de că e aproape. Dacă urcă peste 5 și dă greș ce vrea să facă Trump, nasol. Dacă vine cu acele taxe pe care vrea să le pună Chinei și Europei și tarifele alea, vedem ce se întâmplă atunci cu inflația. N-ai vrea să intri în zona de creșterea inflației din nou cu Jerome Powell, care Jerome Powell nu se joacă, adică va urca dobânda. Dacă vede că inflația urcă rapid, va urca dobânda și atunci forțezi o recesiune prematură. Nu vrei. Să vei cheia un acord de încetare a războiului între Rusia și Ucraina probabil în vară. Vedem, asta foarte speculativ, îți dai seama. Super mega speculativ aici. De văzut, de analizat. De ce cred că ar putea fi 2025 anul? E greu să mai ducă. E greu să mai ducă. Ucraina nu prea mai primește bani atât de mulți. Nici a zis și Yellen, care e șeful trezoreriei SUA, că nu prea mai vrea să le dea atât de mulți bani. Trump nu prea mai vrea să le dea oricum el bani. A vorbit cu Zelensky că vrea să încheie războiul. Pe de altă parte, Zelensky să dă încă cocoși. Putin a zis că ar vrea să discute, ar vrea să meargă la discuție. Deci da, nici Rusia nu mai poate să ducă războiul. Adică Rusia că mai duce mult război poate să intre în colaps economic. Greu. Europa, cât să ajute Ucraina? Adică și Europa a făcut eforturi mari cu creșterea de taxe, cu toate prostiile astea pe care le-a făcut până acum. N-a mai luat gaz de la ruși. A luat gaz de la americani foarte, foarte scump. Și a zis și Trump, dacă nu mai luați gaz de la noi, punem tarife. O să fie o îmbinare. Europa oricum pierde în continuare. ETF-ul pentru Solana, dacă nu restructurează ceva, dacă nu scapă de ăștia, de extra globaliști, nu neapărat de globaliști în general, că unii au intenții bune, dar de extra globaliști care vor ei să pună cu cuvântul în orice și să pună totul pe populația europeană. Nu merge la infinit asta și se vede. Adică trebuie o restructurare a Uniunii Europene, într-un fel sau altul. Trebuie oameni noi, la gardă, acasă. Van der Leyen acasă, adică ăștia trebuie să zboare, că au făcut, au prea făcut din Europa un continent nu numai bătrân, că oricum este bătrân și avem media de vârstă ridicată. Cine mai plătește pensia? Auzeam acum oameni pe internet care ziceau, păi nu ne mai plătește nouă pensia, mai ajung. Păi eu vă ziceam, dar cu 3 ani vorbeam că eu când o să ajung la pensie, dacă e să mă mut înapoi în România sau ceva, sau voi, nu vă mai gândiți la pensie, mă, adică cine să vină? De unde? Din dezechilibrele astea, de unde n-ai să mai plătești pensia? De unde? Pensia va fi ceva domeniul trecutului, posibil să avem un UBI, Universal Basic Income, dar de roboți. Aia, și o să stăm mai mult la mâna roboților decât o să credeți, probabil, dacă ajungem acolo, știi, la nivelul ăla de Universal Basic Income, în care doar roboții, agenții lucrează și în economia agenților pe care o fac ei în spațiul ăsta virtual, ne dau și nouă ceva, o frimitură. Acolo să trăim 1000-2000 de puncte, sau ce mai fi atunci în zona aia. Deci Rusia ar putea, doar ce nu prea mai iau nici una, nici alta, nici Europa bătrână, Europa aici, asta trebuie structurată, Uniunea Europeană, într-un fel. Adică e complicat, trebuie readusă UK-ul înapoi în Europeană, dar trebuie atras cu ceva. Trebuie o restructurare, adică UK-ul s-au gândit să iasă în Europeană. Doamne ferește. Numai rău le-a fost. Acum se gândesc să reintre în Europeană. Deci, Uniunea Europeană nu trebuie să dispară, trebuie să restructureze un pic, trebuie să dăm un aer, răsuflu oamenilor din acest continent, adică pur și simplu să mai respire pe continentul ăsta. Dacă mai încă 2-3 ani mai punem niște reglementări, nu mai respiră nimeni, dăm 80% la stat taxe. Și am adus în România că urcă din nou taxele acum. Vă ziceam că urcă. Asta era și un punct aici, minim 2 proteste. Am văzut acum, după ce am postat, sincer nu-l văzusem, că face ăsta pe 10, cum îl cheamă, Simion sau
Ia, face el pe 10. Va fi un protest, primul mare. Dar vor mai fi și proteste ad hoc, în care oamenii se vor strânge pentru că taxe, pentru că aia, pentru că aia în continuare sunt la guvernare, aia pe care noi am vrut în continuare au rămas. Deci da, e cu duș întors în momentul de față aici pe România. Va fi un an greu, dar nu atât de greu, adică nu vă imaginați că un colaps sau nu neapărat. Merge mai departe. Bun. Mai departe, nu știu, adminii sunt în vacanță. Nu cred că sunt admini pe chat astăzi. Bun, mai departe. ETF-ul pentru Solana probabil va fi aprobat spre final de an. Da, cred că da. Și ăsta va marca spre top. Meme-coin-urile vor mai avea un minimum raliu important, dar trendul va fi în scădere în detrimentul agenților de AI și am arătat eu aici acel Decentralized Science pe care nu l-am ratat, doar am zis pentru cei care se uită pe live să-l las. Real World Assets și DeFi vor continua trendul? Da, probabil. BNB și Chainlink vor face noi maxime istorice, BNB peste 1000, Chainlink peste 60. Solana va încetini creșterea, dar probabil va face un nou maxim istoric de văzut 420 dacă îl atinge. Dacă ai ajuns până aici, aș aprecia un like. Anunță va dansa pe live-uri de minim 3 ori. Sperăm mai mult sau mai puțin, nu știu. De obicei dansez pe live când fie un crash mare și bottom, fie un top. Vedem. DXY, indexul dolarului va pune top în Q1. Trebuie. N-are nicio șansă Trump cu ăsta aici. N-are nicio șansă. Hai să vedem cât am zis. La 195, 198. Cât a fost ea? Să ne uităm. 195. 195. Deci ar trebui să pună topul aici. Aici ar trebui să fie topul pentru DXY. Deci ăsta e primul semnal că lucrurile merg în favoarea noastră. Dacă ăsta e topul și vedem asta, bine. Vrem să vedem asta. Teoria mea că vom vedea sub 100, dacă țineți minte, dacă câștigă Trump, de acum multe luni de zile pe DXY. Și asta vrem să vedem pentru blow-off. Vedem asta. Dolarul în primă fază. Nu vrea nici Trump, nu vrea nimeni. Dobânzile prea ridicate, datoria 31 de trilioane. Nu vrea, pentru comerț nu e ce trebuie, adică așa ceva. Dacă vrei să pui tarife, pui cu DXY aici, Doamne ferește, nenorocești economia, adică bun, deci DXY-ul trebuie rect în nivelurile astea. Deci, bun. Mai departe. Uniunea Europeană va continua să piardă teren, da. Aici trebuie să schimbe ceva, nu știu. De obicei la noi nu se schimbă fără ceva, răscoală, fără aici pe continentul ăsta bătrân, nu. Lunile cele mai mari probabil pentru crash martie, mai, iulie, septembrie. Da, martie, poate aprilie, rămâne de văzut aici, între zonele astea, probabil ceva interesant. Aici avem taxele, aici selling may go away, posibil ceva între, vedem. Iulie, care de obicei e problematică, septembrie, care ar putea fi să ne ducă spre un final de top. Monedele stabile vor continua să crească în capitalizare și vor introduse în sistemul bancar clasic, cel mai probabil da, mai ales în SUA. Veți vedea Bank of America, toate astea, că vor avea monede stabile, gen USDC-ul. Teoria mea, dacă țineți minte, dinainte ca USDC-ul să devină mare și tare, e că USDC-ul va deveni acel CBDC ascuns, Central Bank Digital Currency al Statelor Unite. USDC. De ce? Are tot acolo, BlackRock, Circle, toți băieții care trebuie să acolo pentru asta. Și apoi pe Jerome îl forțez ușor. Bine, Jerome nu cred că va mai sta până 2026, probabil va pleca, vedem. Adopția națională va continua să crească, cu multe companii alocând între 1 și 9% în Bitcoin și ETH. O companie mare va adăuga ETH pe balance sheet, vedem. Staking-ul o să fie adăugat pe ETH, pe ETF. ETH va performa bine ca BTC, dar și Solana, mai ales în a doua parte a anului. ETH o să atingă 1 trilion capitalizare, minim 2 proteste mari în România, 1 vine. Alegerile prezidențiale din primăvară din România vor câștigate de un candidat care încă nu a anunțat că va candida. A avut acum manevra cu, nu știu dacă v-ați prins sau nu de manevră, dar ați văzut că puteți confirma și voi pe chat. Multe lucruri pe care le-am zis aici despre alegeri au fost corecte. Au fost corecte și unele sunt în curs de confirmare. Cred că a mai rămas una singură în curs de confirmare, în ceea ce privește pe Georgescu, care am zis că probabil face parte din serviciile secrete române și în niciun caz din serviciile secrete rusești. Probabil va fi confirmată și asta. Acum vedem din ce părți serviciile secrete române a fost SIE sau altceva. Asta mai rămâne de confirmat, cred că se va confirma și asta. Interesant de văzut acum administrația Trump când va veni, cum va vedea România și în ce fel va vedea România. Dar revenind la politică un pic, nu stăm prea mult de punctul ăsta 31, nu stăm. Dacă mai sunt anumite chestii, vom mai vorbi despre politică, clar.
Dar ați văzut că multe lucruri pe care le-am zis și le-am analizat cu creierul ăsta au fost relevante și n-am plecat după fentă. Nu ne-am dus după fentă. Bun. La domnul Crin Antonescu, care acum a ieșit de pe unde era. Eram fan Crin acum 10 ani. Îmi plăcea, e un foarte bun orator, Crin. Îmi place cum vorbește, cum se exprima atunci în perioada respectivă. Între timp, îți dai seama, în trecut ani, se vede și pe fața lui, nu mai e același Crin Antonescu de când a făcut atunci USL-ul, acea coaliție PSD, cum a fost PSD, nu știu, PNL, PSD, ceva, ce avem și acum, de fapt, că nu s-au schimbat multe. Bun, așa a întors armele la un moment dat împotriva lui Ponta, dacă mai țineți minte, 2014, ce faci, l-a băgat pe Iohannis. Acum, ăștia, PSD-ul cu ăștia, că vor să scoată în înaintare pe Crin Antonescu să candideze el din partea alianței vieții, alianței pre-europene. PSD, PNL și ăștia. De ce? Păi, vor să-l bage pe Crin exact cum voia PSD-ul să-l bage pe ăsta, cum îl cheamă, ca și recunoscut, a fost un interviu acum acea dată asta, s-a autodenunțat Ciolacu, cum Ciolacu a vrut să-l bage pe Simion în turul 2 pentru a-l măcelări în turul 2, așa și acum vrea să-l bage pe Crin Antonescu în turul 2 pentru a-l măcelări Dan, mereu îi uit numele, nu știu de ce. Bun, cum îl cheamă? Dan, ziceți în chat, este București, primar București. Nicu Șorma, așa. Bun. Deci, ideea e că, îți dai seama, că nu-l pun ăștia pe să câștige. Ce să câștige, mă, că nu poate să miște. Adică nu poate să miște. Îl pun ca să aibă pe cine bate Nicu Șordan în turul 2. Da, Nicu Șordan va intra în turul 2, dar eu cred că va pierde în turul 2. Vă zic de pe acum. Nicu Șordan va intra în turul 2, va pierde. Cu cine? Rămâne de văzut. Cine va fi? Cred că un candidat care n-a anunțat. Dar nu știu dacă Georgescu, am zis că Georgescu probabil nu va fi lăsat să candideze din diferite motive, că îi voi face procese, nu îi voi face, că probabil îi vor face procese similar cum i-a făcut lui Trump în SUA, adică nu îl vor lăsa așa, că e vinovat că nu, mai contează, îi vor face. Nu cred că va mai candida. Cred că va fi altcineva, tot probabil din partea suveraniștilor, care probabil îl va bate pe Nicu Șordan. Dar vedem. Dar l-au băgat pe ăsta, l-au băgat pe el pentru că să aibă pe cine bate. Aceeași manevră pe care a vrut să facă PSD-ul de fapt cu ăsta în prima fază, de când au scos-o pe Șoșoacă, v-am zis că au început manevrele. Bun, mergem mai departe, atât pe politică am avut. Acțiunile chinezești vor crește. Aici cred că da. Cred că poate să fie anul Chinei. Intrăm în anul, ce era? Anul chinezesc pe 20 ceva. New Chinese Year. Bun. Year of what? The Year of Wood Snake. A șarpelui de traduceți-mi wood în română. Lemn. Șarpelui de lemn. A șarpelui de lemn. Intrăm pe 29 ianuarie 2025. Deci, cred că da. Șarpele de lemn trebuie să ne aducă ceva bine. N-are cum să nu ne aducă șarpele. Bun, mai departe. Bun, am zis că ETH va performa. Bun, atacurile cibernetice vor continua să crească. Ați văzut acum, China, au zis ăștia din SUA că chinezii au atacat nu știu ce servere cibernetic a serviciilor secrete americanești. Nu știu dacă ați văzut asta. Vedem dacă acceptă. Ați văzut că Trump l-a invitat pe Xi, președintele, sigur, Chinei. L-a invitat la inaugurare. N-a zis momentan că vine sau nu, rămâne de văzut. O să fie interesant dacă ar veni. Pe ăsta nu l-a invitat. Trebuie să vină de mână cu Putin. Dar greu pentru el să călătorească. Trump va fi primul președinte, asta foarte speculativ, care va zbura în spațiu, poate nu la anul, dar probabil până în 2029. Poate îl convinge Elon să fie primul președinte american, dar riscurile sunt prea mari. Posibil asta să fie X. Imobiliarele vor continua să crească în România, știu, contrar aparențelor, după o stagnare în prima parte a anului, probabil imobiliarele vor continua să crească. Avem israelieni, avem nepalezi, avem indieni, avem acum de toate. Erau mulți siderați, am văzut, domnule, că au cântat Nepal la nu știu ce, la metrou. Who cares, man? Noi când mergem până Europa, ce facem? Nu strigăm România, nu strigăm
care treaba? Erau ăia siderați pe internet. Cine sunt ăștia? Au venit nepalezi. Au venit srilanchezii. Clar, România acum, mamă, zici că este UK 2, adică noi trebuie să fim mândri, bă, nu mai lucrează românul, lucrează srilanchezul, adică românul nu mai lucrează, ne fură joburile. Păi ce mă, românul făcea joburile alea? Hai să fim serioși acum. Că de-aia am ajuns la srilanchez, că românul le mai făcea pe sumele alea. Românul a venit și lucrează altceva acum. Românul pleacă în alte țări. Bun. Elon Musk o să vină în România. Posibil. O să vină altcoin season, dar nu pentru toate monedele, aproximativ 30% de posibil, nu mă înjurați, dar probabil până în iunie. O să spar monitorii când cineva o să mă întrebe pe live dacă o să cumpere DOT la 2025. Dacă mă întrebați asta, nu. Vă rog, nu. 5 de persoane pe live, speculativ, vedem. Chiar după toate astea vor fi persoane în comentarii care or să întrebe: Daniel, când începe creșterea? Exact. Nu o să fie suficient niciodată. Bun, astea sunt chestii speculative, predicții, desigur, nu trebuie să te bazezi pe ele exclusiv. Încearcă să observi tendențe din piețe corelate cu economia și factori geopolitici pentru a putea lua decizii mai informate atunci când acestea se concretizează. Acum 2024 nu a fost un an ușor, plin de evenimente neprevăzute. Este posibil ca 2025 să fie similar. Esențial este că să ai un plan, să ai dovadă de răbdare și să nu fii prins nepregătit. Înțelegerea profilului tău de risc și menținerea unui echilibru sunt cheia pentru a naviga incertitudinile. Chiar că echilibrul poate părea plictisitor câteodată, așa e? Așa e. Bun. Găsiți asta aici, puteți să-l citiți și voi, îl găsiți pe Twitter, puteți să-mi dați follow, Real Danilență, și pe Instagram și pe Twitter și pe toate rețelele de socializare aici. Bun. Cam asta. Acum hai să ne uităm și la un overview pe piețe, vedem cum arată calendarul economic și ceva analize și ieșim. Suntem pe Bubbles, da, bun. Bubbles, avem așa, Move, care e bine aici, vine puternic, 1.12, nu cred că a terminat benzina aici, posibil să-l vezi mai sus pe Move ăsta, l-am farmat, mai am. Pengu, nu prea îi place, 4 cenți totuși, posibil să vedem mai sus pe ăsta până la final de bull, poate 10 miliarde de market cap, n-ar fi exclus, dar vedem. Pengu urcase în 4.4, pare că corectează un pic aici. Bun, IOS un pic pe urcare, Fetch un pic pe urcare, 1.57 și probabil va fi pe remontada în primele 2 trimestre aici Fetch. Are multe chestii care vin aici pe Fetch. Deci bullish pe primele 2 trimestre pe Fetch. Virgil o să că și-a mâncat un pic povestea. La un 2 poate ar fi interesant, adică la un 50% de aici pentru mine personal. Dacă nu, posibil să mă analizez ecosistemul, să văd ce mai e interesant pe acolo. NS am marcat ceva profit aici, dar posibil să-l vedem din nou peste 50. Vorbeam de Hyperliquid și ăsta mult prea sus în momentul de față, capitalizare de 8 miliarde. Mult, măcar 15 ar fi, 10 doar, 15 ar fi interesant aici pentru Hyperliquid, dar prea sus, adică să mă gândesc la așa ceva. Bun, Render un pic pe urcare, am retras ceva din el, RB un pic pe urcare aici în care de demonstrat, probabil va veni puternic din spate, toate cu ETH aici, probabil capitalizare și ăsta peste 10 miliarde în ciclul ăsta pe RB, din nou, dacă ajunge ăsta la $5, oamenii or să vrea 10, înțeleg, dar nu merge așa treaba. Sui peste 5, aș mai retrage spre 6 ceva, am tot retras, sus se ține extraordinar de bine, topul sperăm să fie peste 10 și acolo îl aproximez, dar momentan bine în continuare, bine. Injectiv aici am tot retras din el, o să mai retrag dacă îl văd 35, 38, 40, rămâne de văzut. T aici nu face absolut nimic momentan, este perfect. Perfect dacă îți place să acumulezi, pentru că nu face absolut nimic, aceeași chestie, e moartă, nu e moartă, se construiește, au chestii în spate, probabil vor mai veni. Interoperabilitatea asta pe care o face Celestia aici, foarte, foarte bună, modularitatea, asta vreau să zic, foarte, foarte interesantă, încă n-am văzut o revenire a hype-ului, dar probabil va veni mai devreme sau mai târziu cu urcarea și pe ETH și pe ETH care o să fie slow și alte chestii. Încă nu și-a spus ultimul cuvânt modularitate, probabil vom mai vedea mișcări acolo. Teta s-a ținut bine 2.4, vrem să vedem peste 3, ăla ar fi un trigger. Montan reacumulează peste 2, ceea ce este bine, peste 3 ar fi un trigger bun. S-a mișcat bine pe partea asta de construcție, ok, momentan, dar mai mult un pic n-ar fi rău de la Teta. Ethereum care stă bine, 3600, ai vedem 4000 spart și atunci putem vorbi de multe lucruri bune aici, dar vrem să vedem 4000 spart, adică 4000 să țină, că asta înseamnă spart, nu doar să urci peste. BNB-ul extrem de bine în continuare, 707, pare chestiune de timp până când vom vedea 1000 aici pentru BNB.
Și acolo intrăm într-o zonă de retragere pentru BNB după ce am tot acumulat BNB și ETH și toate. Bun, cam asta e top 100, avem și top 200 aici. Cum arată? E o surpriză plăcută. 4, pare că revine bine dintre astea de pe Binance aici. Posibil să vedem și pe ăsta un pic mai sus, gen 5+. Usual, nu cred că și-a jucat încă ciclu aici Usual, la fel 1.06, Binișor. Are chestii interesante în spate. Zerebro ăsta speculativ a crescut destul de mult. Ăsta vrei să vezi o corecție mai mare ca să poți să te gândești la el. BTT-ul nu ne interesează. Vana, da, tot pe AI aici. Sub 10 poate ceva relevant, dar nu-s pe buy, vă zic de pe acum. Nu înseamnă neapărat că o să iau poziție respective. Dar sub 10 ar fi interesant pe AI din nou Vana. Asta din nou asta pe Binance, asta de obicei au cădere. Bio, interesant, sub 50 de cenți poate Bio protocol aici, un pic mult, sub 1 miliard poate ar face sens, dar e cel mai bun pe partea asta de Decentralized Science din gama lui aici. O să mai vorbim în live-urile viitoare despre asta, clar. Bun, altceva, AXBT-ul ăsta, din nou are și el captează 500, nu e atât de mult momentan, dar totuși am vrea un discount aici, poate ceva buyer sub zona de 35 de cenți pentru ăsta ar fi relevante, posibil să-l vezi peste 1 milion și pe ăsta 1 miliard AXBT by Virtuals, dar clar e depus pe un radar aici, e ceva care ar putea intra în top 50 ăsta AXBT. Dar ai avut prima zonă de hype, o corecție ar trebui să vină aici pe el, care ar putea da ceva entry. AXL-ul peste $1 înapoi pentru AXL, partea de bridge-uri, la fel și partea de Oracles n-are în mare parte contracandidat și asta e destul de bine, de asta țin AXL aici, n-am rune, da, am și ceva Chainlink prea puțin și am și ceva PITH pe partea respectivă. Hai și un top 300 și ne uităm și la acțiuni și apoi mai facem și analize. Eu nu am intrat să dau like și să ascult mâine. Much love. Bun, vedem ce vedem aici în top 300. PAL. Ăștia au și încercat să facă merge-ul ăla. Ăștia chiar un produs funcțional. ASI, Fetch, problema lor că n-au proiecte prea multe funcționale și asta e o problemă. Dar acum încearcă să vină cu multe din spate. Luna aici urcă un pic. Cubic, bun, ce mai vedem? BAT, SEM, GLM Pepcoin, nimic interesant aici. ACT-ul vedem că urcă un pic de AI Prophecy în zona asta, dar nimic altceva. Bun, hai să vedem și un pic pe acțiuni cum s-a terminat închiderea de vineri pe acțiuni. Eu aș zice că binișor aici, dacă ne uităm la acțiuni, rapid. Bun, avem Nvidia. Bine, în continuare 144, o să mai vând cu cât crește, pe sell pe Nvidia, am intrat foarte, foarte bine. Acum multe multe luni de zile, cred că se face peste un an de când am intrat în Nvidia și am tot vândut regiunile astea superioare. Microsoft aici 1.14, Apple minus 0.2, Amazon, Tesla aici. După ce a picat Tesla, cred că intră într-o regiune foarte, foarte bullish odată cu Trump. Și asta am din 150, dacă țin bine minte, pe Tesla. Nu prea mult, din păcate. Aici pe Tesla, dar o să mai vând dacă se duce 6700 pe Tesla. Google 1.25, Meta la fel, am și vândut Meta, am luat bottom aproape aici pe Meta în crash-urile alea mari din trecut, din 2022. Bun, altceva nu văd neapărat aici relevant, stau bine băncile momentan, Berkshire stă cât de cât binișor, își revine și un pic healthcare-ul aici, având în vedere că e o nouă pandemie posibilă, cam da. Bun. Un live complet, noi vorbim despre tot aici, adică încercăm să facem extrem de complet, nu știu dacă mai există ceva atât de complet pe YouTube în ceea ce privește analizele financiare. Bun, asta și pe partea de acțiuni. Am zis calendarul economic, imediat ne uităm și pe el și să vedem la ce ne uităm și apoi mergem la analize, începem cu Bitcoin, ETH, USDT.D, toate cele imediat, aveți răbdare, vă apreciez pe fiecare în parte, apăsați butonul de like, îl vedeți mai jos, toate linkurile aveți în descriere, nu uitați că avem un sponsor pe acest canal și la XFI, exchange de cripto românesc, aveți mai jos. Bun, link-ul, hai să ne uităm.
calendarul economic. Pe calendarul economic avem așa, avem Jobs Openings aici, din Statele Unite săptămâna viitoare, marți avem aici. Ne va deschide poarta pentru a vedea ce se întâmplă cu șomajul. Vedem aici consensul 7,65. Dacă va fi mai mult, posibil șomajul să urce. Rămâne de văzut. Cred că vor fi ok momentan aici. Nu cred că vedem surprize. Miercuri, unde o să avem desigur și live FOMC Minutes, minutele care se referă de fapt la notițele de la ședința precedentă. Câteodată mai vezi chestii pe care nu le mai vedea, nu știu, un membru a zis că nu știu ce, 7 membri din FOMC, că nu e doar Jerome Powell, el nu decide doar el, are un comitet, cineva din comitetul a zis că nu știu, vede inflația la nu știu cât, bun. 11.37 în România și încă 1.300 de persoane. Foarte, foarte bine. Nu vă mai țin mult, știu că mâine este luni. Avem pe data, primul cel mai interesant din punctul meu de vedere, este cel de pe data de 10 ianuarie și probabil de aici va pleca volatilitatea. Unemployment rate, non-farm payroll. Nu știu dacă vom avea live, e vineri, rămâne de văzut dacă. Sau dacă va fi doar în Patreon, dar de fiecare dată postezi probabilitățile pentru Bitcoin în confluență cu rata dobânzii aici, de obicei în Patreon cu multe ore înainte, pe Twitter cu câteva minute. Bun, deci asta mi se pare important. Apoi, nu știu dacă mai avem inflație săptămâna cealaltă, miercuri, o să avem live după inflație, asta va fi undeva la ora 3:30 ora României, aici, din câte văd, probabil 3:30 ora României, da. Aici core inflation rate month over month și CPI simplu. Aici vedem că inflația, unde forecastul e la 3 pe core, cam discrepanță, nu știu dacă vom vedea 3 pe core aici, iar la inflația simplă ai forecastul la 2,3. De unde naiba? Nu cred. Ne interesează mai mult consensul. Forecastul mi se pare ciudățel aici. Rău. Forecastul ăsta, consensul mi se pare. Momentan nu-l avem. Îl vom avea săptămâna viitoare. Bun, asta. Bun, mai departe. Mai avem ceva să vă arăt. Dacă am stat până acum, de ce nu? Cum performează piețele aici la început de ianuarie. Hai să începem cu BTC-ul. Sunteți pregătiți? Iotel. BTC-ul avem 2024-2023 până 2013 luna ianuarie, pe care o vedem aici, un average de 3,35 pe plus. Deci ianuarie de obicei e ok în ceea ce privește piețele. Volatilitate un pic mai stinsă, ceea ce e normal. Prima lună din an cea mai plictisitoare. Dacă ne uităm aici, ai avut 2023 cel mai bun, 2021 bun, în an de bull destul de bine ai performat aici, în afară de 2017 că ai avut un pic de minus aici. Ok pe Bitcoin, momentan un 3,3, poate mai mult între timp, depinde de când a fost făcut acest screenshot aici pentru Bitcoin. În general pare binișor aici, mai ales în anii de bull. Ai avut 2015, asta a fost an de bear, aici revenirea, 2018, 2019, 2020 chiar an în care ai văzut pandemia, ianuarie a fost decent, 2021 an de bull decent. Aici nu mă aștept mai mult de 10% sincer pentru BTC, mai mult mă aștept de la februarie, martie, aprilie aici de la BTC. Bun, deci asta e pentru BTC. Hai să ne uităm acum și la Ethereum. Bun, Ethereum la fel, foarte bine dacă observi aici în primul trimestru și 2017 și 2021, de obicei performează bine în primul trimestru din an, dacă ne uităm. Putem să vedem 2023 foarte, foarte bine, 2021 bine, 2020 bine, afară de martie, unde ai avut un dump destul de mare. Dar primele 2 luni de obicei ai performanțe bune, cu un average de 23,3%, iar pe februarie ai undeva la 17,3%, pe martie ai 22,86%. Bine, și dacă vă mai arăt încă una, ne uităm aici, pe trimestru, vedem aici Q1 destul de bine, ai avut doar 2022 unde ai avut minus 10% și 2018, din 2017 poți să vezi aici numai verde în primul trimestru. Deci primul trimestru bine, și al doilea dacă observi similar aici ai de obicei. Q3 e mai grav, mai nociv pentru ETH.
Deci dacă ne uităm, probabilitatea e în favoarea ETH și în primele 2 trimestre aici de performanțe. 4000, dacă îl sparge și îl găsește suport acolo, e excelent. Bun. Hai pe piețe acum. Hai pe piețe. Am zis, DXY-ul ne trebuie corecție aici. Trump trebuie să facă ceva, dar hai să ne uităm pe partea de Bitcoin. Bitcoin momentan bine ca închidere aici, dacă ne uităm, nu o să zăbovim prea mult. Bine, foarte bine, era peste regiunea de 99.3. 99.3 este rezistența noastră și momentan suntem la rezistență în continuare. Weak. Aici, continuare la rezistență, se poate observa, suport ai avut aici, dacă mergem pe timeframe-urile mai mici. Suport, din nou, rezistența aici, suport aici, rezistența aici în regiunea asta și noi la rezistență. Ca să fii bullish, săptămâna viitoare trebuie să vedem 99.4. Trebuie să închide peste 99.4 sau săptămâna viitoare să tranzacționăm peste 99.4 și atunci ai avea un target aici în regiunea asta. Dar la rezistență în continuare vedem probabil o mutare marți, miercuri, atunci. Deci marți, miercuri putem vedea și desigur vineri pentru a avea o concluzie aici dacă mai testăm regiunea asta sau nu pentru BTC. Momentan încă ai o probabilitate pentru regiunea mai mică, din ce în ce mai mică, atât timp cât Bitcoin îți tatonează regiunea asta și urcă peste, din ce în ce mai mică pentru retestare la range-ul ăla. RSI aici, bine, un pic favorabil. Lunea de obicei este o zi bullish pentru piețe. Dacă nu uităm aici și RSI-ul și stocasticul, zic că ai putea să vezi luni în continuare trendul bullish, dar marți, miercuri, posibil să ai ceva probleme aici pe piață. Cum s-ar expune asta, vedem imediat. Apropo de CRO și MACD, foarte, foarte bine, care ar putea duce taurii să încerce 99.3, poate mâine 99.7, mâine, poate chiar 100.000 mâine aici cu un week în regiunea asta, rămâne de văzut. Deci short term pare că taurii ar vrea să împingă un pic range-ul ăsta de aici, vedem dacă ține. Daily-ul ne interesează. Daily e bine, închiderea aici peste nivelul ăsta 96.7, 21.9, cross aproape între cele două, întrebarea este, e atât de ușor? Aici vezi, ai urcat peste, bam, ai găsit corecție aici? Nu, ceea ce din nou îți duce senzația că ai putea vedea aici o urcare măcar mâine în regiunea asta aici, având în vedere că lunea e un range bun pentru piață. Hai să 55 meu, nu zice nu pentru subsol aici, dar pare că ceva acolo pare că ceva încă acolo nu se pupă. Sper să mă înșel aici în legătură cu BTC, să mergem să spulberăm direct all-time high, adică niciun fel de problemă pentru el. Dar ar fi fost natural și chiar bine o retestare aici înainte de all-time high. Ar fi fost chiar foarte, foarte bună. Ai fi resetat mulți indicatori mai mult. Bun. Weekly am zis, bine. Închidere bună. Foarte bună, ar fi fost peste regiunea de 99.3 din nou. Are timp? Mai are încă 2 ore, da, nu cred. Hai să vedem RSI-ul aici pe weekly cum arată. Dacă ne uităm, bine, pare că va o arcuire, dar până când nu reia 70 încă ești într-o zonă neutră, să zicem așa, toate că ești în zona superioară neutră, nu zona de jos neutră, ceea ce e bine, iar stocasticul poate să zăbovească aici o perioadă, am mai zis, încă ok, adică încă nu e nimic de stresat aici pentru treaba asta. MACD-ul dă un pic o încetinire, dar e normal aici. Atâta timp când nu face cross sau nu se apropie de regiunea asta, ok, dar pare că ai o mică încetinire aici. Concluzia, mâine ar putea arăta verde, ar putea arăta regiunea asta de aici, dar ulterior, marți, miercuri, mă aștept la o corecție. Vedem unde vine corecția respectivă. Sperăm să se întâmple așa. Cross 9.21, un pump pe regiunea de 100 și un pic și pe urmă corecție înapoi unde 9.21 va fi probabil înapoi 98.4 imediat după. Ce nu vrem să vedem mâine este pierderea regiunii de 97.3. Mâine. Adică nu vrei să transferi sub week-ul ăsta de aici. 97.3 n-ar arăta prea bine și apoi mai ai regiunea asta de aici de 96.7. Odată ce pici înapoi sub 21 EMA se transformă în fake-out din nou și apoi venim în targeturile astea de aici. Ar fi fost bine pentru că mulți aici ar fi devenit bearish, ar fi șotat piața, ar fi pus gaz pe foc și apoi am fi avut mult pentru a tranzacționa regiunile superioare. Mulți ar fi așteptat CME gap-ul. CME gap-ul care n-ar trebui să se întâmple și mențină asta. Nu cred că se va întâmpla CME gap-ul de aici. Acum. N-ar trebui să se întâmple acum. Ar trebui Bitcoin să-ți continue maxim aici, eram în regiunea asta, am zis maxim aici.
și mai sus. N-ar trebui să se întâmple range-ul ăsta, că mai țineți minte analiza asta. N-am fost departe, am ajuns la 92. Mai avea un pic până la 87, măcar 87,4, regiunea asta de aici. Dar n-aș vrea să văd 80-ul, 77-le sau sub. N-aș vrea. Aici momentan. Vrei în continuare să pui presiune pe cei care aici au fost bearish, să pui presiune în continuare pe ei pentru a nu le da răgaz și să închizi de fapt acest gap pe care l-ai mai avut și pare destul de similar cu ce ai văzut aici în 2021, dacă facem un zoom out aici. Același gap, aceeași retest, asta ar fi fost echivalentul a retestul în zona respectivă de 85, 86, 87 în regiunea aia și apoi mai departe. Asta vrei să vezi aici, nu acum. Și retestul după bear sau în bear. Ai venit aici, n-ai retestat, abia după 2020 a arătat 2 ani mai târziu. Asta vrei să vezi și aici. Poate nu 2 ani, dar poate un an mai târziu. Retestul în regiunea respectivă. Dacă Bitcoin să meargă mult mai sus, să meargă în range-ul ăsta, să poate un an, 2 mai târziu. Gen 2026, 2027, după ce să faci ciclul de piață, să vii să retestezi range-ul ăsta de aici. Bun, cam asta pe BTC. Momentan decent, pare că vrea un mic pump aici. Nu sunt încă neapărat, nu înclin în ieșire peste bull, adică peste all-time high momentan, nu înclin spre asta aici. Vreau să văd ce se întâmplă până miercuri și apoi vineri la CPI și apoi la șomaj și apoi vedem pentru BTC, ok? Bun, dar ne așteptăm la poate mâine o mutare în regiunea asta și apoi corecția marți-miercuri, cam asta. Bun, cred că nu ne interesează Bitcoin atât de mult, e ok, am făcut profit cu el, am și luat profit, nu e de interesat momentan, nu știu cât duce piața, cât mai repede poate altcoin-urile au ceva de zis aici, dar dominanța ne interesează, asta este clar. Bun, dominanța a uitat asta regiunea asta, atâta timp cât rămâne sub 58,5, bearish în continuare. Îți face destul de bine aici. Poate în ultimul retest aici, în regiunea asta, cine arată dominanța pentru Bitcoin aici? Ne arată că Bitcoin va face o mutare în sus, nu? Deoarece dominanța urcă bine când Bitcoin urcă. Ne arată că pare că dominanța se pregătește de o urcare aici. Dacă e să cumulăm și analiza pe dominanță cu ce am văzut până acum la Bitcoin, pare că ăsta vrea un 57,7 care aduce din nou Bitcoin spre 100.000 mâine. Se pupă bine, ok? De obicei când Bitcoin scade, dominanța scade și ea, sau când Bitcoin este stabil, dominanța scade și ea. Pare că dominanța se pregătește la urcare în regiunea asta de aici. Atâta timp când nu urcă peste 58, e ok. Ne putem aștepta la asta, cu altcoin sunt 53%, nu știu, anul ăsta. Dar e ok, seamănă foarte mult cu UST.D și ne facem și tranziția aici. Pare că ăsta ar putea fi un top minim. E ok pentru alți. Aici o să ne uităm și la total 3 înainte să ne uităm la UST.D. Dacă uităm la total 3 aici, 1,03 trilioane, cum arată? Ia să ne uităm, facem un zoom out, ne uităm pe weekly. Păi arată bine momentan. Arată bine, momentan ești în regiunea asta de aici, ai retestat range-ul ăsta și acum ai retestat regiunea asta ca suport. Bine, adică tatonezi all-time high, nu poți fi bearish aici pe total 3. Total 3 e bine, exclude ETH și exclude Bitcoin aici. În mare parte ceva altcoin-uri. Bine, dar pare că și ăsta ar mai vrea poate o mică corecție înainte de ieșire. Avem un UST.D cum se performează ăsta, deoarece mulți ziceau aici erau bearish, mamă, facem drege. Bun, arată sub control chiar bearish aici și îți dă senzația că da, Bitcoin va avea mâine măcar o încercare de a urca la 100.000. De ce? Ai bam, posibil să vii aici în regiunea asta și apoi să mai ai o reacție. Posibil să vezi înapoi 3.85. Bullish altcoin season pe masă. Știm foarte bine care e zona sub 3.8. Momentan n-am picat sub 3.8. Făceam all-time high Bitcoin odată ce picăm sub 4.4. Regiunea asta de aici a venit. Altcoin season sub 3.8. 3.8 și vedem altcoin season-ul, regiunea asta target 1.52 pentru un final, să zicem așa, pe ciclu, dar bine momentan aici, dar nu cred că va, cum n-a dat aici, dacă observi aici a stat până când a spart nivelul ăsta de 4.3, a venit bam, a stat ceva aici până când l-a spart și aici probabil va sta până când va sparge 3.7-le. Va sta ceva, sau aici nivelul de 5.3, a venit bam, bounce și apoi a mai retestat range-ul ăsta. Bun, ETH. Unde ești domnișoara vieții? Care mulți te înjură, că de ce nu crește ETH-ul meu? Că nu vrea.
Bun, Coinbase. Dacă ne dăm la Coinbase aici, când va crește, vor mă zici de ce crești. Coinbase, da, pare că și ăsta s-ar gândi la o mutare spre nivelul de 3700 aici. Vedem dacă poate mai sus de atât, 3700 până în nivelul de 3741 și vedem dacă poate mai sus. Daily-ul mă interesează pe EMA-uri, aceeași mutare foarte, foarte bună. Acum, mutarea aici, retest în regiunea asta cross, la fel ca la Bitcoin, ar fi perfect, doar ce asta vrei să vezi. Ai avut o perioadă în care ți-a zis 921 EMA, o perioadă în care ți-a făcut reacumulare în 55-100 EMA aici, în care Bitcoin n-a atins 100 EMA, dar ți-a atins ETH. Reluarea zonei 21 EMA, suport peste 21 EMA, linia albă pe care o vezi aici, linia roz și apoi mai departe în regiunea spre de 4000. Rămâne, când va sparge 4000 se duce. Se duce când va sparge 4000. Weekly-ul intact, bine, atâta timp cât ține 3131, 3000 de dolari intact. Dacă nu, reevaluăm ce se întâmplă după, dacă sparge 3. Un tan, bine. Hai să ne uităm un pic la oscilatori și la toate cele. RSI-ul și el bine, pare că se pregătește de o urcare în sfârșit reală în regiunea asta aici pe care n-am văzut-o din februarie 2024, de un an, facem un an luna viitoare. Aici un pic pe corecție MACD-ul, dar în continuare bine, pare că și ăsta se pregătește o continuare aici pe MACD, mai devreme sau mai târziu. Aici a reacumulat un pic, iar stocasticul la fel, a atins zona asta, pare că se duce înapoi în zona superioară. Bun. Bine, monthly-ul, nu știu, vreau să vorbim despre un an, vedem cum a închis anul, imediat. Weekly-ul, închiderea chiar bine, dacă te observi aici, a închis peste week-ul săptămânii viitoare, 3544, n-ai ce să-i zici, Ethereum chiar bine, Bitcoin n-a închis peste week-ul respectiv, Ethereum da, chiar o închidere bună, închidere extrem de bună la 3700, dar chiar e bună aici 3641 pentru, care poate să ducă la continuare, nu, chiar bine aici ETH, chiar că poate retestează 3500 lei la un moment dat, chiar bine. Bun, altceva, daily-ul cum arată? Daily e un pic mai slab decât Bitcoin, ciudățel. E un pic în zone diferite. Asta îți arată că probabil ar veni o corecție în primă fază. Dacă tu uiți la RSI aici, cum și cu prețul, cum și cu crossul pe stocastic, foarte interesantă dinamică. Cu stocasticul care e în top, pare că ăsta, singurul lucru care îți dă aici bullish e MACD-ul, dar pare că ăsta mai aproape ar fi de o corecție la începutul săptămânii, nivelul ăsta de aici, 3500 și apoi continuarea mai departe spre vineri. Interesant. Cu toate că, desigur, Bitcoin va conduce, nu? Ulterior aici treaba. Interesant. Bun. 12 luni, cum am închis aici anul? Ne arată ceva anual? Da, ne arată bine. Ne arată că a închis decent după 2 ani pe verde, 2023 verde, 2024 verde, cu un week în regiunea asta și acum deschidem bine. Vrei să te tranzacționezi peste 4000, da, peste 4000 și atunci intri în zona. Așa arată ETH pe un an. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, asta ar fi al 10-lea. 3, aici, 3, da. Bun, și ai avea bine aici, adică ai început foarte, foarte bine, ar trebui să performeze decent anul ăsta ETH. Nimic altceva, poate ETH BTC ne interesează un pic mai mult, iarăși alt volum aici venit pe 2 decembrie, un volum bun, apoi nimic, pare în bottom, minimul care, cam așa face bottom de obicei, dacă observi aici. De obicei așa face bottom, dar ca să ți-l confirme rămâne din nou închidere decentă, dar nu extraordinară. 0.4 în 0.4 și vorbim de bottom 0.04 pentru ETH și BTC. Pare că are o mică corecție aici la început. Un pic contradictoriu. Asta corectiv ar fi însemnat ce? Că Bitcoin se duce 100.000, Ethereum nu. Nu face nimic, nu? Hai că totuși face sens. Bitcoin 100.000, Ethereum nu mișcă, rămâne la 3650, 3670 și apoi corectează Bitcoin înapoi 96, 95, 97 și Ethereum corectează în 3500. Poate are sens, dacă e să o gândim așa, în felul ăsta. 0037, da, ar fi 38, 39, dar 4 clare regiunea pentru a putea vorbi real de o remontada. Clar că nu ești departe aici pentru a putea vedea o candelă spre 5-3 ulterior și probabil înapoi în range-ul ăsta de aici pentru ETH și anul ăsta.
Dacă ne uităm anual, la fel, binișor aici, vrei să vezi anul ăsta să tranzacționeze peste 0,4 și cred că ar fi suficient aici pentru ETH. Bun, hai acum pe altcoin-uri. Hive văd că urcă, Luna văd că urcă, suntem pe time frame prea mare. Dash Fetch văd că urcă. Da, Fetch arată foarte bine. Fetch arată foarte bine aici. Începem cu Fetch, ce arată foarte, foarte bine. Îmi place. Ok, îmi place. Fake out în nivelul ăsta. Fake out în nivelul ăsta. Place. Îmi place. Acum, ce vreau să văd, clar că va lua o direcție, dar pare că direcția va fi în sus aici. Vreau să văd Fetch peste 1.68, 1.7. Același nivel rămâne aici relevant. Momentan ești în zona de bounce, dar îmi place ce văd aici la Fetch. Adică chiar îmi place. Îmi place 1.68, 1.7, bun. Pentru Fetch, probabil înapoi range-urile astea. Dacă ne uităm și pe weekly, poziționa bine weekly-ul aici. Nu pot să fiu bearish la weekly, ăsta probabil va mai face minim un all-time high aici. Peste nivelul de 3, probabil în 5 plus aici. Fetch. Îmi place, pare pregătit, dar vrem să vedem în sfârșit reluarea acelei zone fără fake-out, deoarece ai avut fake-out-ul ăsta, care ne-a entuziasmat, ai avut fake-out-ul ăsta de aici, sub regiunea de 1.13, în care ai avut 0.67 și acum vrem să vedem asta, un fel de chain link așa cât de cât, dar pe un time frame mai mic, bullish. Probabil săptămâna viitoare vom vedea 1.69, 1.73 de la asta și ulterior mai sus. Dacă face all-time high, am zis, următoarea zonă de all-time high, $5 între 4 și $5 aici. Bun, super chat-urile, ca să nu mă înjurați, ar trebui făcute, zic, și apoi continuăm. Bun, super chat-uri acum 5 minute, deoarece pe urmă nu le mai citesc, dacă aveți acum. Deci dacă aveți super chat, acum. Mă luăm niște apă. Bun, puteți intra în Patreon. În Patreon o să avem, dacă nu mâine, probabil mâine, o să avem Mega Market Update, în care, în categoria Moon Baby Plus, puteți lăsa ce analize vreți să vă fac. Bun, hai să vedem aici. Unde, cine vrea analize? IFI, YFI, și apoi mai luăm și de pe chat, sau mai fac eu ce cred că este important. Facem, Alex, te văd. Bun, IFI, da, pare zona de bottom asta, destul de relevant aici, nu știu dacă la 4.103, 4.800, am testat 13.000, probabil ăsta să vină între 18 și 25.000, mai sus nu știu dacă poate, dar pare clar că asta e o regiune de reacumulare și ai aici ceva reacumulări după ce ai avut niște exituri pe bear. Și asta a fost bine aici, că ți-a ieșit mare parte din oameni stresați aici în regiunea asta, posibil să-ți atingă range-ul ăsta. Mai sus, mai greu. Aici că un exit între 38.000 și 25.000 relevant. Bun, mai departe. Un exit măcar parțial. Este realizabil 5x în acest moment doar alți? Da, este realizabil 5x. Nu vor face toate, dar în medie probabil da. Dar depinde care. De exemplu, Sui poate nu, deoarece oricum a făcut 5x deja. Sau Daniel, ce crezi că va face TIA? Crezi că este realist să atingă 30? Am răspuns la asta. TIA USD. Imediat o facem. Imediat ne uităm. TIA 5.5. Bun, 5 în același range, dar măcar cu acumulare de ceva aici pentru TIA. Dacă nu aici, atunci când încercește TIA? Asta ar fi zona. Momentan nu mai acumulez decât sub 4. Să zice sub 4, mai iau în range-ul ăsta. 2, 3, 4. Aici mă mai interesează. În rest nu, aștept. Răbdare. Răbdarea, ciop. Deja ai avut un fake out aici. Întrebarea e, mai vine unul în range-ul ăsta sau nu? Sau a fost ăsta de aici? Poate să a fost ăsta. Vei seamănă destul de mult cu Fetch. Bam, regiunea asta. Numai că nu arată atât de bine ca Fetch. Vrei să reia un 6-6, 6-3, 6-2. Regiunea asta de aici momentan pare un pic, dar nu extrem de mult bearish. De fapt nu, pe 4 ore chiar arată bine. Pare că arată că îți va închide până în 6-6 mâine. Arată ok.
când va intra din nou peste 6, 6, 6, 8, destul de bullish. Targetul rămâne aici, în regiunea asta pentru TIA, 11, 6, 12 în prima fază și apoi posibil înapoi în all-time high, în nivelurile astea de aici pentru TIA. Dar cam atât. Ce pot să zic? Din punctul meu de vedere, a sezon de reacumulare, a sezon de distribuție peste 16-20 în regiunea asta de aici. Pentru TIA. Momentan pare un pic că va vrea săptămâna viitoare la început undeva în 6,72. Bun. Am răbdare personal pe TIA. Daniel, crezi că va face TIA? Mergeți pe la părinții voștri, zice Diusi. Da, nu știu la ce se referea, dar da. Salutare! La tot omul, poftă bună la informație, mersi Adelin. Aici, sau Daniel, o analiză pe Biogen Stock. Biogen Stock, rapid, Biogen. Biogen Inc, nu? Presupun. Presupun că e Biogen Inc. B-I-B-B? Cred că da, cred că asta e. Bun, are un dezechilibru mare aici de închis până în zona asta. Până în regiunea asta aici un dezechilibru destul de mare, deci că e Bitcoin. Stat bam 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 buf puf. Distribution Nation. Nu-mi place. Probabil pe termen scurt va încerca nivelul de 210, 228, dacă, dar overall nu-mi place. Adică ai fost în distribuție aici, redistribuție probabil, ceva de genul ăsta. Și apoi probabil continuarea până aici. Bearish pe ăsta. Până când nu reia, mare atenție, până când nu reia măcar 286-le bearish. Bun, mai departe. Much love, Vivre. Japană Constantin, la mulți ani, mersi. Bun, welcome to the moon, welcome to the moon aici. Crezi că TIA și SUI pot face 5x? TIA, da, SUI, nu cred. Da, se poate orice. Pare și analiză Caspa, te rog. Dacă sar peste super chat-uri îmi pare rău. Caspa USD. Caspa. Ia să vedem pe KuCoin. 12%. Asta a crescut înaintea pieței, pare distribuție aici. Nu m-aș atinge în distribuția asta de Caspa, sincer. Pare distribuție. Cofi că nu fi, nu știu, dar în distribuții de genul ăsta de obicei nu mă bag. Hai să vedem Caspa. La macro. La macro arată un pic mai bine dacă e să-i facem zoom out. Vezi cât a crescut asta. Adică greu. Poate să mai aibă încă o încercare, dar nu m-aș atinge de așa ceva. După ce a stat în distribuție asta, mi se pare zona de distribuție. Nu m-aș axa pe ceva ca Caspa aici, sincer. Nu-mi place. Pare zona de distribuție, 21 EMA nu ți-a ținut, vezi, aici nu mai ține. Poate să mai aibă încă o încercare de genul ăsta, stras de păr cum a avut Bitcoin în 2021 la final. Ulterior cred că drumul va fi ăsta. Nu place. Nu e ceva care mi-aș pune mare preț pe ea. Bearish un pic la început de săptămână, probabil 10. Sub 10, care e nivelul ăla? Nu știu, 10, 7, depinde. Sub nivelurile astea, deja distribuția e mama ei. Bun. Bun, mai departe. Da, pe Igor nu s-a schimbat nimic. Treziți-mă când urcă peste 65-67 momentan, sau măcar să rea 38 și atunci suntem bullish. Pare Caspa medie de 0,35, hai să vedem. Deja 3 ore, nu știu cum s-a întâmplat, dar nu s-a întâmplat. Butonul de like îl aveți mai jos. Bun, avem regiunea de 0,34 aici, 0,34 pentru U. Dacă ne uităm la U, bam, bam, bam. Da, 0,34, da, la fel și ăsta, probabil va veni în 58, poate $1 aici. Pare un fel de dublu subsol cât de cât pentru U. Nu e rău, neapărat. Probabil mă vedea 0,59. Adrian, super chat-ul minim este 25 de roni. Uită-te jos pentru analize. Uită-te jos pentru una, adică tu vrei două și VR și check. Bun, 0,58 aici, 0,58 dacă ne uităm pe U. Da, probabil ăsta va veni în regiunea asta, 0,61,1 în range-ul ăsta superior. Nu mai au super chat, deoarece de oricum e târziu, 12 noaptea în România, mai facem live și miercuri, deci nu vă impacientați. Deci regiune superioare. Bun.
Mai departe, al Radu e ultimul. Bun, mai departe, media 0.35, da, cred că scoți măcar un 0.61 pentru U. Poți să arunca un ochi pe alt, Vlad la fel, speciatul minim, este 25 de RON. Bun, mai departe, unde am rămas? Părea analiză despre ACH, USD. ACH, bun. ACH, da, bine, bine, ți-ai acumulat aici, cam asta era ideea, pullback și zonele astea. 0.5 probabil va atinge, vedem dacă poate și din Wix-ul ăsta de aici, dar peste 0.5 m-aș gândi, peste 5 cenți m-aș gândi la retragere, ușor. Dar probabil va încerca încă o dată range-ul ăsta de 0.5 și apoi vedem, poate va închide din regiunea asta de aici. Da, ok, bullish cât de cât. Dacă împinge, poate o corecție aici, ulterior cred că vedem mai sus. Bun. Care este cea mai bună metodă de a ieși cu bani din bancă? Folosesc CryptoCom, variante safe, fac direct sau risc să-mi blocheze banii pe undeva? CryptoCom la tine în bancă sau ce? La ce te referi? Sau să retragi cu cardul? Dacă vrei să retragi în bancă și ai o sumă mai mare, ți-aș recomanda să vorbești întâi cu banca sau ți-aș recomanda să-ți iei o persoană care se ocupă de taxe și implicit de comunicarea cu băncile. Dar ce nu știi dacă îți blochează banii sau nu, depinde de bancă. Îi zici, bă, vreau să retrag din CryptoCom 100.000, mă lași? Zice, nu. Sau își cer nu știu ce documente și atunci vezi dacă vrei să le dai sau nu, documentele necesare respective. Poți și prin card, poți și prin bancă, dar să te lase, știi, adică să vorbești cu ei înainte. Care tragi, le zici, bă, uite, retrag. Te rog, spune despre ICE Open Network, la fel, Amir, speciatul minim 5 euro. Nu știu prea multe despre ICE Open Network, sincer. Aici. Dar poate îl notez și mă uit, dacă e ceva interesant. SAI mai e șans să facă ceva. SAI USD. SAI. Da, ar putea veni 04605 regiunea asta de aici. În rest mai greu. Poate să-ți închidă, unele îți chiar închide regiunea de 92 de cenți de aici. Adică toată zona asta de dezechilibru. Dar cam atât. La asta poți să te aștepți de la el. Mai sus de atât, mai sus de 87, 92 mai greu. Dar în primă fază măcar să atingă 55. Cam asta pentru SAI. Bun. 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 E mort parcă, poate all-time high. Greu all-time high. Greu. E-Gold. E-Gold 38 trebuie să treacă și apoi 67. Atât. Nimic altceva. Montan 38 încearcă, tatonează, arată binișor aici. Pare că încearcă ceva, dar din nou se lovește de rezistența. Da? O vezi aici clar, 38-3. Din nou s-a lovit, weak aici, de ce? Pentru că dacă urcă peste nivelul ăsta, îți ducem 48 din nou în range-ul ăsta pe ea. E ok, pare într-o reacumulare, pare într-o formațiune cât de cât de bottom, ai putea vedea ulterior nivelurile astea 67, 72 și apoi 113, 190, nu știu dacă 190, dar măcar ăsta ai putea vedea, dar vrem să vedem realist că poate să urce peste nivelurile astea de aici. 48, 60, 70. 70 bull market. Până atunci bear market. Aici pentru e-gold. Cam atât. Termen scurt un pic bearish. Vedem să-i la 4, Casian la fel. Speciatul minim este 25. Bun. Poți să te rog să faci o analiză în TIA cu paritățile USDC unde prețul a fost la 90. Pe ce relevanță are? N-are nicio relevanță dacă a fost la 90 cu USDC. Unde a fost la 90? Nu știu, nu văd. Văd TIA USDC. N-are relevanță, adică chiar dacă a fost acolo pe nu știu ce exchange obscur. Pe ce? Aici? Da, păi a fost câteva secunde, o secundă ceva, nu știu. Probabil o secundă. Da, n-are relevanță. Zero relevanță. Zero. Relevanța e că probabil va încerca nivelurile astea. Asta e relevanța. Nu mi se pare relevant. O analiză pentru AEVO, media 0.95 AEVO. AEVO
ZK facem, puțină răbdare că ajungem la el. ZK și ENA facem. Evo, da, pare și asta în reacumulare, ai putea vedea 73 $1 aici când se dă drumul la altcoin season, adică să-ți închidă inegalitatea asta. Mai sus ar fi un bonus dacă te duci spre 2. Dar planul tău de exit pe el trebuie să fie până într-un $1 pe el. Pare că formează în bottom mai devreme sau mai târziu aici, dar cam atât. Pare că spune în bottom și ulterior posibil să aibă o reacție în regiune superioară. Cu ceva răbdare. Deci ai putea să scoși ceva, dar media un pic mare. Bun, ZK, da, facem ZK și ENA ZK USDT imediat. Da, încă bine, adică n-am retras nimic din ZK, am răbdare, bottom-ul l-am prins foarte, foarte bine de când era aici, reminder. În regiunile astea am răbdare, nu mă ating până când nu-l văd în 10, a atins un pic sub 10, am luat poziție aici în 10, am deja 2x pe el, nu mă ating momentan. Cred că poate mai sus și arată chiar bine, arată că ar putea avea următoarea reacție spre 30 de cenți mai devreme sau mai târziu și ulterior ce sparge 30 nu mai are nimic, știi, spre regiunile astea. Vrem să le vedem spre $1, dar măcar 50 de cenți aici ar putea fi relevant. Bullish în continuare, zic că nu are nicio deblocare până în iunie, deci e destul de bine. Ar fi și păcat să nu facă un bull market aici când arată așa. Ready. Pengu, poate ne uităm și la Pengu aici. Bun, zic că și am zis ENA USD, Etena. Bun, și Etena, la fel de bine, aproape de all-time high, probabil îl va face foarte, foarte bine, a avut un mic pullback. Săptămâna asta a șters tot. Ultimele 2 săptămâni a șters săptămâna asta. Poate fi decât bullish. Am retras un pic în zona de 95 de cenți, mai retrag și mai sus. Următoarea zonă, dacă ne uităm aici, următoarea zonă relevantă ar fi 1.6, adică peste all-time high. 1.6 și apoi 2+. Cred că vedem 2+ pentru Etena. E bine. Pe asta am prins chiar mai bine decât la ZK, am prins regiunea de 30 de cenți în medie, desigur am mai cumpărat de mai multe ori, dar momentan bine aici, pe ENA. Bun, ce ar mai fi? SUI, nu? Presupun. Energie bubuie. Da, mai am și ceva energie. Dacă e să mai vând, am. N-are piața cât am eu de vândut anul ăsta. Bun. Dacă ne uităm aici la SUI, bine în continuare, 5.22. Ce am mai atins aici? A atins un 2.618, ar mai fi zona de 6.7. Da, probabil aici din nou o retragere pe SUI, o să mai fac încă un 10-20% în ceea ce privește SUI. Dar posibil să ajungă mai sus. Ionuț, am zis că nu mai fac. Bun. Bine în continuare. Următorul nivel ar fi 6-7 aici pentru el. Neot, un proiect românesc. Nu știu, n-am auzit. Are grafic. Neot USD. Nu e. Păi unde mă uit pe el? Neot USD. E măcar în CoinMarketCap, s-a listat, nu s-a listat. No idea. Mă uit dacă e în CoinMarketCap, da. Neotech, ăsta e? O fi? Nu știu. Asta e? Nu știu. Prea tânăr, nu știu, prea volatil. Clar pe zona de risc ăsta, dar bullish peste 0.4 dacă ăsta e. În rest, unlock de 130 din market cap 18 ianuarie. Ok, un unlock mare pe Ondo, merită să ne uităm. 1.54 încă în sfera bullish. Acum vedem ce impact are unlock. Un pic pe daily, dă un pic semnale. Da, n-aș intra aici în Ondo. Dacă îmi dă posibilitatea la acel unlock înapoi în range-urile astea, poate da. Un pic bearish, dar nu exagerat. Trebuie să reia 1.63 aici. Totuși a făcut un bull destul de bun.
Apărere despre Tao, probabil 1000 plus Tao. Probabil 1000 plus Tao. 1000 plus Tao, probabil. 561, da, apare reacumulare pentru a încerca regiunea asta de aici. Virtual. Virtual nu e pe un exchange prea mare. Virtual să... Știu că nu e pe Coinbase. Uite că asta cât s-a dus la 2 cenți aici. Greu să intri în așa ceva. Chiar un pic bearish aici. Minus 9%. Chiar un pic bearish. Dacă ne uităm pe EMA-uri, pare că va veni măcar în 3-4 ăsta. Pare că va da măcar un 3-4. Poate pe trade aici ar fi interesant de prins. Poate cine știe un 2-32. Până m-a interesat zona asta pe mine, sincer. Hai să vedem EMA-urile aici. Ce cât de distanță e. Discrepanță mare până în regiunea asta de aici. Da, ar fi interesant un 55 EMA aici. Ar fi ceva. Media pe dia 75 nu e rea. Nu e rea. Ar fi bună 5-6. Dar nu e rea. Say. Facem și say dacă vă place. 0.45. Da, nu mișcă la fel ca Sui, dar nici n-am luat ăsta. Dar totuși pare, batem și ăsta. Pare și ulterior și ăsta va tinde măcar spre zonele astea de aici. Say. Mai devreme sau mai târziu. La momentan pare un pic bearish, pare un pic sub presiune, înapoi în nivelul ăsta de jos. Pare că ăsta a fost fake out de asta. Pare că ai avut un fake out peste 0.53, un pic mai jos, 0.51. Posibil să găsești din nou un dump aici pe SEI. Nu arată extraordinar. Nu arată chiar de extraordinar. ARB. ARB arată mai bine, clar. Arbitrum arată mult mai bine. Yep. Mult mai bine. Am zis ce vreau să văd la Arbitrum. Batem aici, retest aici, când era în regiunea asta, a testat 1.29, a tras de păr, dar l-a tras cu un subson în regiunea de 0.75-0.76 și acum probabil va încerca 1.2 din nou și ulterior probabil regiunile superioare de aici. Bullish Arbitrum aici, deținut pe radar pentru lunile viitoare Arbitrum. Pare că va da drumul la motoare. Media 60 de cenți în Arbitrum. E bună. Dacă faci și asta un $5, foarte bine. Ai avut dreptate cu Say versus Sui. Da. Așa pare, da. Mai e de jucat. ADA. 1.08. Da, ADA probabil va continua în 5. Vedem ce se întâmplă acolo. A zice cam atât. O Solana poate și încheiem cu ea. Astăzi, suficient, 3 ore și 12 minute, ne mai auzim și miercuri și desigur în fiecare zi pe Twitter, pe Discord, aveți Discordul mai jos apropo. Din nou, dacă primiți mesaje de la mine, cel mai probabil nu sunt eu, dacă nu știu, n-ați câștigat ceva, un giveaway, că am avut giveaway-uri date pe Discord. Nu sunt eu, sunt boți care încearcă să vă ia banii, să vă fure banii. Dându-se Daniel Niță, am un singur cont, îl puteți vedea în Discord, partea de admin, verificați mai multe ori dacă primiți mesaje de la mine, de obicei nu dau mesaj, ok? Sau oricine altcineva să vă instalați nu știu ce portofel, nu, că vă pleacă banii. 213, da, Solana bine, în continuare, reacumulare pare aici, vedem un 430-420, 420 ar fi următorul nivel pentru Solana. Aici. Acum Sol ETH m-ar interesa. Sol ETH. Încearcă un top aici, nu? Da. Încearcă un pic, un head and shoulders ăsta mai mare. Bam. Se formează și al doilea shoulder aici. Odată ce pică 0.5 s-a dus. Da, pare topic. Pare că ETH se va trezi și pe mulți va popi mai devreme sau mai târziu. Adică cam atât pentru azi. Cam atât. Ne mai auzim 3 ore și 13 minute. Ne auzim și pe celelalte rețele de socializare. Le aveți pe toate în zona de jos. Aveți sigur și Patreonul. Ne auzim și acolo aproape în fiecare zi. Aveți și portofoliile acolo. O să fac update și la portofoliul de risc și la cel de acțiuni. N-am mai prins, trebuia să-l fac până la final de an, n-am mai prea mare nebunie, dar săptămâna viitoare mai lejer, mai calm se face.
Găsești update-ul recent la portofoliu de bază pe cripto cu tot ce acolo, performanțele, tot. Trading live va fi săptămâna viitoare, găsești performanțele și pe trading live la fel în acea secțiune de trading live și toate cele. Bun, a fost profit pe trading apropo și în 2023 și în 2024, sperăm și în 2025. Much love! Stay safu, aveți butonul de like mai jos, să-i salut și pe cei din reluare dacă ați ajuns până aici. Comentariu jos și cei de pe live mai lăsați și voi comentarii, ajutați algoritmul destul de tare dacă lăsați un comentariu, durează câteva secunde. Much la contate, oricine ar aduce 2025, suntem aici, rămân aici cu voi, urmează sezonul cât? 8 din seara de cripto din februarie, deoarece în februarie este ziua mea de naștere și începem un nou sezon din seara de cripto. Stay safe, much love! Welcome. Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajunge.